Boom, baby, suntem live seara de cripto, episodul 7 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, rata dobânzii de referință, ce va face Jerome Powell după ce vedem astăzi șomajul din SUA, deoarece șomajul ne cam arată ce se va întâmpla cu dobânda de referință luna asta. Astăzi avem șomajul în aproximativ 10 minute, vom vedea dacă cumva șomajul urcă pe zona de 4%, unde este așteptat în momentul de față, ar fi cât de cât bullish dacă s-ar întâmpla, dar cu condiția să nu urce prea mult, gen 4,3, 4,4, deoarece atunci intrăm în zonă de recesiune. E și important non-farm payrolls, locurile de muncă adăugate în economia SUA, și ele sunt așteptate la 160.000 și ele desigur vor dicta politica monetară și rata dobânzii pe această lună martie, deoarece vom avea FOMC spre final de lună martie, ok? O zi foarte importantă, deja avem un moment istoric. Ieri Donald Trump a semnat acel decret pentru rezervă de Bitcoin, rezervă națională strategică de Bitcoin. Desigur, prețul a picat deoarece oamenii au fost nemulțumiți că nu a zis alb pe negru că va cumpăra, ci a zis că cu monedele pe care le are deja va începe această rezervă de Bitcoin, ceea ce este bine. Nu a exclus că se poate în viitor să adauge la această rezervă, dar nu din banii celor care plătesc taxe, ci din diferite forme. Rămâne de văzut cum. Michael Saylor a zis că are niște idei, a lăsat comentariu imediat. Astăzi mai este și o întrunire la Casa Albă pe partea de criptomonede. Vedem și acolo dacă e ceva interesant. Plus Jerome Powell va vorbi astăzi, ok? După aceste date Jerome Powell va vorbi, deci e important. Acum ne uităm să vedem ce se întâmplă cu Bitcoin și cu piețele înainte și să vedem ceva previziuni, predicții de la analiști pentru aceste zone, inclusiv de la mine. Dacă ne uităm aici la BTC 89 din 446, pare că ar vrea aici o urcare în zona asta. Dacă ne uităm la ETH un pic mai slăbuț, aici 2184, având în vedere că era undeva peste 2200 mai devreme. În continuare, piețele sunt foarte, foarte volatile, bursa americană a corectat extrem de mult ieri, iar Donald Trump a zis că este vina globaliștilor, desigur, asta este Donald Trump. Apropo, în 2012, Donald Trump zicea că dacă Dow Jones pică cu 1000 de puncte, președintele ar trebui să își dea demisia sau să fie suspendat. E bine, Dow Jones a picat cu 1000 de puncte în 2 zile, ca să ziceam 2 zile. Ei bine, acum Donald Trump probabil s-a răzgândit, nu? Că nu mai e așa, a zis că nici măcar nu se uită la bursa americană, ceea ce desigur este o minciună. Bun, e prăpăd în piețe, dar și oportunitate. Vedem imediat ce se întâmplă aici cu partea asta de șomaj imediat. Bun, hai să intrăm în pâine, deoarece mai avem 7 minute aici. Bun, hai să vedem rata șomajului și schimbarea prețului Bitcoin în 2025. Putem să vedem aici reacțiile precedente. Ultima reacție în care șomajul a fost undeva la 4%, așteptat era 4,1%, dacă mai țineți minte, pentru ultima lună aici în februarie. Reacția a fost de minus 0,06, adică un fel neutru aici, cu toate că te așteptai la volatilitate mai mare în zona negativă. Bitcoin n-a reacționat aici deloc negativ atunci și speram să fi fost o zi, să zicem, bună pe schimbare, ceea ce nu a fost, doar ce Bitcoin a corectat în continuare după. Dacă ne uităm aici în trecut, am avut două ședințe, cea din decembrie și din ianuarie, în care am avut o reacție bullish, iar acum un pic pe roșu. Astăzi, așteptarea, dacă cumva vine un 3,9, ar fi destul de bearish aici din perspectiva mea și am avea un minus 4,8. Asta ar putea aduce prețul Bitcoin, după cum vedem aici, undeva la $84.000, 84.900. La 4% mă aștept la o reacție cât de cât neutră, undeva la 1,10%. Asta ar putea duce prețul spre zona de 90.000, dar trebuie să ținem cont aici de non-farm payrolls, că asta se întâmplă. Non-farm payrolls ar trebui să fie un pic în scădere aici, ok, față de cele 160.000. Dacă ne uităm aici la 4,1, ar fi cel mai bun scenariu aici pentru BTC și pentru aseturile de risc, deoarece Jerome Powell s-ar gândi un pic la o tăiere, cu toate că nu se va întâmpla în martie cu 4,1, ne trebuie cel puțin 4,3, dar la un 4,3 piețele ar putea cumva corecta. Acum trebuie să ne gândim și la aceste date, dacă ele cumva, datele negative încă sunt negative, sunt pozitive, sau datele negative devin negative, având în vedere aceste lucruri pe care le face Trump în momentul de față. Vom vedea azi. De exemplu, dacă vedem 4,1 și piața pică, înseamnă că cumva piața este cumva se duce în zona aia de recesiune sau are frică de recesiune, da? Având în vedere că Trump apuce aceste tarife, pune presiune pe toți și pe toate deodată, ceea ce am zis că nu este o mutare bună din punctul meu de vedere și trebuia să le ia pe rând. S-a certat cu toți deodată
deocamdată, ceea ce nu e extraordinar pentru economie. Aici vom vedea. La ce mă aștept eu? La 4, 4,1. 5 minute mai avem. La 4, 4,1 mă aștept cu precădere mai mult spre 4,1, având în vedere faptul că Elon Musk a tot tăiat din locurile de muncă guvernamentale. Vedem dacă cumva se va reproduce asta, vom vedea asta și în aceste date economice, 4,1 cu o mutare cât de cât neutră, bullish aici pentru piețe. Dar vedem imediat. Sunt mai multe chestii care vor muta astăzi piața, mai ales vorbește Jerome ce se va întâmpla. Ce se va întâmpla desigur și în zona de acea întrunire de la Casa Albă. Bun, asta este pentru Bitcoin aici. Dacă ne uităm și pe ETH și mai slăbuț aici dacă ne uităm, putem să vedem ultima reacție din februarie aici, minus 2,44. Ce știm? Știm de obicei când avem roșu, el continuă, mai ales când ai roșu de ăsta un pic mai aprins. Aici dacă te uiți la lunile astea, iunie, iulie, august, septembrie, care a avut 4 pe roșu la rând aici ai avut 2 un pic pe urcare, ai avut decembrie și ianuarie pe urcare aici, bam, minus 2,44 pe ultima citire de 4% aici. Dacă vedem 3,9, probabil vom avea un minus 5,3% aici pentru ETH, care duce prețul înapoi spre bottom, undeva în 2083. Apoi zona de 4%, similar destul de bine, aici totuși 2244, iar 4,1 ar fi cel mai bullish cu un 2300 pentru ETH. Desigur, pentru altcoin-uri ar fi bine ca Jerome Powell să vină să zică ok, quantitative tightening se oprește sau cumva avem în vedere că s-ar opri măcar până în luna iunie. Asta ar fi destul de bullish dacă ar zice Jerome Powell. Da? Nu neapărat că taie dobânzi, că asta nu o să zică, asta e destul de clar. Okay? Bun. Deci asta este așteptarea, așa arată piața înainte, putem să vedem pe 1 hour, să dăm aici un refresh, să vedem ce se întâmplă, așa arată piața pe 1 hour, undeva la minus 6,14, ONDO minus 10, aici asta e 24 de euro, vrem să vedem pe 1 hour, OM aici stă bine pe 1 hour, DEX, Cross stă bine pe 1 hour, deoarece e invitat CEO de la Cross, să fie și Michael Saylor la întâlnirea de diseară cu Donald Trump, vedem. Tau un pic pe roșu, OP un pic pe roșu, Hype aici care l-am în vizor un pic pe roșu, un minus 1,72. Aici fetch un pic pe roșu IP. Cât de cât neutră piața, ENA aici în continuare stă destul de bine, 0,41. Vă reamintesc că am reluat poziția vândută în 93, deci am reluat poziția și sunt full deja în ENA înapoi de la 0,36, ok? Din zona de 0,36. Acum, dacă mergem la calendar aici, putem să vedem pe data de 7, dacă ne uităm pe data de 7 și mergem aici, ne uităm la USD, nivel ridicat, putem să vedem 4% este așteptat, iar non-farm payroll aici putem să vedem la 160.000. Vrem să vedem între 100 și 150.000 aici, nu sub 100, că asta ar fi destul de negativ, ok? Și trebuie să vedem unemployment rate undeva 4, 4,1, maxim 4,2, de la 4,3 piața probabil se va panica. Bun, cine este aici? Să lăsați comentarii imediat, vedem ce se întâmplă în timp real, ne vom uita aici la piață, o să dăm pe 5 minute, o să dăm pe Bitcoin, BTC, USD, ar fi bine să nu fie aici nimic volatil astăzi, dar probabil vom vedea ceva volatilitate, ok? Ne uităm pe time frame-ul de 1 minut, pare că pe 1 minut Bitcoin corectează aici în momentul de față, pare că e ceva volatilitate în regiunea asta, mai avem aproximativ 2 minute până când vom vedea ce se întâmplă aici. Voi ce credeți că se va întâmpla cu șomajul? Lăsați pe chat. Bun, 4,4 și recesiune, da, e prea devreme, a zice, prea devreme, asta poți să vezi pentru luna viitoare, adică să citim pe martie și atunci ai putea să vezi ceva de genul ăsta, dar nu cred că vezi 4,4, nu cred că vezi peste 4,2, un maxim de 4,2 aș putea vedea, dar mai mult nu. Ok, mai mult nu aici. Bun, hai cu like-ul, 4,4 și recesiune, nebunie de 2025, un an nebun, un an volatil prin care desigur o să trecem aici împreună, niciun fel de problemă. Bun, crește Bitcoin-ul, înseamnă că poate ceva date, crește, scade iarăși Bitcoin-ul, hai să vedem aici ce se întâmplă, ce nu se întâmplă, crește, scade. Stau eu și mă uit aici destul de atent, pare un pic în lateral, dar parcă vor să împingă aici, un pic taurii, 89,4, stă aici și așteaptă rezultatele în momentul de față, cum așteptăm și noi. Bun, crește Bitcoin-ul, da, un pic crește Bitcoin-ul, bun, crește un pic mai mult, acum dă un pic înapoi, mai sunt câteva secunde și crește Bitcoin-ul, scade Bitcoin-ul, hai să vedem. Bun, cădere pe Bitcoin aici, hai să vedem ce s-a întâmplat. Ia să dăm refresh.
89,7 avem aici rezultatele. Ok, 4,1 am fost pe traiectorie, 4,1, ok, 4,1 aici. Vrem să vedem non-farm payroll și ce s-a întâmplat, 151.000. Datele ar trebui să fie bune, yes sir. Bun, am fost pe traiectorie, domnilor, am fost pe traiectorie, asta și scriam 90.000, cel mai probabil aici pentru BTC va fi atins pe zona asta. V-am zis cu precădere pe 4,1, s-a dus și peste 90.000 aici, date destul de bune, a zice aici, 90.000, Bitcoin peste 90.000, da, am fost pe ea de data asta, ceea ce mă așteptam, am zis 4,1 cu precădere 4,1 și Bitcoin să testeze regiunea asta de aici superioară. Binișor, a zice, binișor, da, poate piața vrea mai mult, dar din nou, cred că crește șansele, nu, de tăiere aici, da, nu taie în martie, adică pentru așa ceva niciun caz, tăia probabil 4,3, da, ai fi vrut să taie la 4,3, 4,4, atunci n-ar fi fost grozav, ok, bun, întoarcem imediat să vă arăt ce am scris pe Patreon mai devreme în legătură cu Bitcoin, dar asta era așteptarea, 90.000 plus, vedem ce se mai întâmplă până diseară, vedem ce se mai ce Jerome Powell, dar asta era mutarea așteptată aici pentru Bitcoin, ok? Asta era mutarea pentru Bitcoin aici. O să vedem imediat ce se întâmplă mai departe, să deschid și piețele tradiționale care au fost pe roșu masiv. Pam și dam pentru Bitcoin aici 89.740. Cine le ține? Hai să dăm aici un tweet. Bun. Rata cu caps lock. Rata șomajului. SUA 4,1 așteptat 4,04%. NFP-ul am avut cât 151 de K, așteptat aici 160 de K. Neutru bullish, a zice, neutru bullish aici pentru piețe. Neutru bullish, probabil și bursa americană va deschide verde azi, ok? Probabil și bursa americană va deschide verde. Am dat și tweet-ul, vedeți și voi cel mai probabil în momentul de față. Sper să nu fi greșit ceva. Dacă am greșit ceva, mă iertați, nu? Mă iertați. 151.000, da, pare că n-am greșit nimic. Le-am ochit pe amândouă aici, 4,151.000, Bitcoin așa. Bun, hai să vă arăt ce am scris în Patreon. Aici, mai devreme la această postare, ziceam așa. Bun, ziceam toate chestiile astea de aici ce se va întâmpla cu rata șomajului. În opinie personală, cred că șomajul astăzi va fi între 4 și 4,1 cu o ușoară probabilitate spre 4,1, având în vedere că piața muncii s-a contractat semnificativ luna trecută. De asemenea, Elon Musk, prin departamentul Doge, a redus multe locuri de muncă guvernamentale, ceea ce ar putea influența datele economice. La o ușoară scădere am pus aici NFT-urilor, NFP-ului, ceea ce ar putea afecta sentimentul din piața cripto. Trebuie să reiau asta, să o șterg de aici. După aceste previziuni se confirmă, Bitcoin ar putea reveni peste 90.000, iar Ethereum 2250. Ne uităm și la ETH imediat. Avem din nou corecție aici pentru Bitcoin sus-jos, să vedem ce s-a întâmplat cu ETH și între timp. ETH s-a dus 2229 pe reacție așteptată. Aici era poate un pic mai sus. Vedem, încă nu este târziu, ok? Încă nu este târziu aici pe analiză să testeze 2250 astăzi. Vedem, volatilitate destul de mare, probabil se va decide un pic mai târziu. Bun, cam asta. Vedem ce zice desigur Jerome Powell de quantitative tightening un pic mai târziu în această zi minunată și plină de volatilitate. 89.946, Bitcoin s-a dus, așteptat. Acum vedem cum deschide și bursa americană. O să ne uităm un pic pe SPY aici. SPY. Vedem ce se întâmplă pe SPY. SPY pe plus 0,31 cum era normal. Deci bursa americană un pic pe plus aici la aflarea acestor vești. Ne uităm și la DXY imediat. Dacă mergem pe DXY pe Forex, DXY corecție. Ce s-a dus aici DXY, ceea ce era normal să se întâmple având în vedere datele. Așa arată DXY pe daily. 136, aproape atins targetul ăsta de aici. E cât de cât la zona de bounce. Cel mai probabil vom vedea un mic bounce de aici pentru DXY, deoarece vă ziceam miercuri că probabil va veni în zona asta, probabil bounce și ulterior se va întoarce spre 100 și va pica și sub 100 aici, având în vedere faptul că dolarul slăbește pe acest trade war pe care îl vedem în momentul de față.
Altcoin Season 2038. Măcar să-l prindem. Măcar să-l prindem, Doamne ajută să vină măcar în 2038. Bun. Hai să ne mai întoarcem pe cripto să vedem volatilitatea de aici. Pare că Bitcoin încearcă să ducă să țină 90.000 aici, dar momentan pare că nu reușește. Pe timeframe-urile mici arată binișor, arată minimum urcare aici. Foarte important pentru Bitcoin să spargă 91.2 și atunci putem avea acest 98.000 ca target aici. Depinde cum deschide bursa, dar probabil va deschide binișor astăzi. Probabil va deschide binișor. 19.30 zice cineva, vorbește Jerome Powell aici. Da, vedem ce zice după aceste date, dar nu cred că își va schimba ideea. Hai să vedem pe CME Tool. Nu cred că își va schimba ideea pentru atât. Important de văzut dacă cumva va spune că politica monetară este restrictivă și cumva se gândește la acel quantitative tightening să fie oprit. Asta ar putea fi cât de cât relevant, ok? Bun, putem să vedem 91% să rămână politica monetară acum, dacă ne uităm aici pe CME Group și ne uităm la probabilitate. În continuare, probabilitate doar de 9% aici, ceea ce cred că era mai mare zilele trecute. După aceste date, cumva a mai scăzut probabilitatea aici de a menține dobânzile la același nivel, dar cel mai probabil le va menține la același nivel, că n-are de ce, doar ce momentan n-ai avut ceva. Bursele au picat, da, este acest război, să zicem, între tarife, între Statele Unite și celelalte țări, dar nu e suficient aici, ok? Vrea probabil mai multă durere aici, Jerome Powell, ca să taie. Bun, dominanța ce face? Dominanța urcă un pic aici, urcă un pic pe ultima oră, dar pare că aici pică, încearcă un top în regiunea asta superioară din nou de 61.5, niciun fel de mișcare aici pe altcoin-uri, pare că n-au narativă. Apropo de narativa cu Bitcoin pare că cumva ajunge la final, ceea ce poate să fie bine pentru altcoin-uri, mai ales dacă vii în parametri în care urmează un upgrade pentru ETH în aprilie care ar putea fi o lună importantă pentru ETH, nu martie probabil va mai zăbovi în range-urile astea, 2000-2500 rămâne de văzut. Aprilie ar putea fi o lună bună, deoarece vine upgrade-ul Pectra pentru ETH, care ar putea avea, să zicem așa, mai multe chestii în momentul de față în spate decât în față, să zicem, decât Bitcoin, care deja ai avut cam toate lucrurile posibile și s-a pompat la cer până acum, l-ai avut și pe sale și toate cele. Ar putea și altcoin-urile astea acumulat cu Jerome Powell, care ar putea da un hint de tăiere poate în mai, poate un hint de quantitative tightening, că se oprește scoaterea banilor din economie, ar putea da un impuls pentru aprilie mai pentru piețe. Acum rămâne de văzut cât de sustenabil va fi acel impuls. Lucrurile sunt foarte oversold, mai ales pe cripto, sunt mult prea vândute. O reacție va veni. Dacă te uiți și pe zona de indicatori în momentul de față pe cripto și pe grafice, îți dai seama că nu ești departe de o mutare, să zicem, în zona de sus, iar putea veni fie la sfârșit de lună martie, fie în aprilie, eu zice mai mult cu precădere în aprilie. Bitcoin peste 90.000 din nou aici, destul de frumos de văzut, ok, destul de frumos de văzut aici pentru Bitcoin, 90.298. După ce Bitcoin a ajuns de la 0, voi înțelegeți ce s-a întâmplat, de la 0 la 2 trilioane, de la un asset care era ilegal și toți economiștii făceau pe el ce voiau, ok, a ajuns să devină rezervă națională în Statele Unite, un prim pas important. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla mai departe și care va fi strategia pentru a adăuga Bitcoin, deoarece eu cred că vor avea o strategie ulterior pentru a adăuga mai mult Bitcoin, ok? Pentru SUA. Bun, uităm imediat să vedem ce se întâmplă și aici. Multă lume bearish, îți dai seama în momentul de față, multă lume bearish. Urșii, băi, nu-i mai suport, mă. Urșii după ce au fost urși o lungă perioadă și s-au înșelat, acum vin și arată cu degetul. Uite pe ăla, că a fost băle și nu știu ce. Da, toată lumea să știi că nu uită lumea, când toată lumea era bearish, când Bitcoin era 20.000, când 15.000, când Solana era 25. Nu uită lumea, adică nu avem chiar așa memorie scurtă, dar urși acum, dai seama, ei fiind urși atâta timp și suferind atâta timp, le-a dat și lor un răgaz, aici a venit Trump și îi sperie Trump, domnule, îi sperie. Bă, unii zici că sunt începători în piețe, mă. Îi sperie Trump, îi sperie ăla, vindeți tot, faceți dregeți, da, pentru că așa o să ajungi de fapt să faci bani, nu? Când te sperii, așa este, nu, domnilor, vă speriați și faceți bani în piețele financiare, e incredibil. Bun, o să avem live pe 12 la inflație, da, dar nu știu dacă la inflație o să avem probabil după, deoarece pică în miercurea, nu? 12 din câte știu. De obicei inflația este miercurea, că o să avem după. Posibil să aibă Crypto Ace atunci înainte, rămâne de văzut. Apropo, are și el live astăzi. După, probabil el va prinde speech-ul lui Jerome Powell de pe la 7:30.
Dacă inflația vine undeva la 2,5-2,4, fac probabil o tăiere deja luna asta. Nu cred. Nu e suficient pentru Jerome Powell, nu-l convinge așa ușor. Hai să ne uităm pe inflație, imediat vă arăt, să vedem la ce ne așteptăm aici pe inflație și apoi facem din nou un alt overview pe piață. Inflația va fi săptămâna viitoare, nu? Da, pe 12, imediat ne uităm să vedem, să analizăm ce se întâmplă aici. Putem să vedem inflația e așteptată undeva la 2,9 aici, iar core-ul, unde îl găsim, la 3,1 față de anterior, unde eram la 3,3. Cred că da, cred că vom vedea 2,9, cred că vom vedea 2,8, 2,4 în niciun caz nu vom vedea aici, sau 2,5. Da, cred că vom vedea sub 3, ceea ce din nou asta o să dea un impuls puternic pentru piețe săptămâna viitoare, ok? Având în vedere că inflația și ea va pica, doar ce era frică mare în legătură cu inflația și nu cred că aceste tarife pe care le-a pus acum Trump vor fi reflectate în această inflație. Foarte improbabil aici să se întâmple asta. De asta cred că inflația va pica și core-ul va pica și probabil spre 3, înapoi spre zona de 3, cel mai probabil, vedem că prognoza e la 3,1. Deci aproximez pentru săptămâna viitoare un 2,8 și un 3 aici pe core, care ar fi excelent, dar nu suficient. Ați văzut că europenii la gard deja a tăiat dobânda de referință. A tăiat dobânda de referință, poate s-a grăbit să zicem să o taie din nou, spre deosebire de Jerome Powell care nu se grăbește. Din nou Jerome Powell pare că joacă mai bine. De ce? De dată ce au tăiat dobânda, ați văzut ce s-a întâmplat cu obligațiunile din toată Europa, cu yieldurile, au urcat, ceea ce înseamnă e ceva acolo și nu cred că de data asta, să zicem, e fake cum a fost la americani, în care ați văzut că urcaseră yieldurile puternic ca și cum inflația revine, dar la europeni e foarte probabil ca inflația să revină și aici pot să fiu de acord, iar la gard să fi tăiat mai devreme, ok? Să fi tăiat mai devreme din nou, că au tăiat 25 de puncte de bază. De ce? Păi Europa acum este în expansiune de înarmare, este în expansiune de a face mult capital și pentru asta trebuie să te împrumuți și nu poți să te împrumuți la dobânzile astea. Ai nevoie de dobânzi mai mici, ca și celelalte, să zicem, țări să împrumute, dar și overall Uniunea Europeană, ca să poți să duci. Ați văzut că au pus 700 de miliarde, cât au pus? 700 de miliarde, 800 de miliarde pentru apărare, pentru a crea, să zicem așa, un instrument în care, dacă SUA cumva iese din NATO sau nu mai vrea să ajute, să putem să ne apărăm singuri. Ok, noi avem oricum una dintre cele mai mari armate și la GDP stăm foarte bine în comparație cu SUA. Problema e că noi aici nu avem federalizare. Asta e problema în ceea ce privește Europa. Și am zis eu că îi place unuia, că nu îi place. Singura șansă a Uniunii Europene în momentul de față este să creeze țările unite ale Europei sau ceva de genul ăsta, în care să ai poate o singură Constituție sau să ai o Constituție generală pe care oricum pare că o avem în momentul de față și să ai doar țările respective care să mai aplică anumite zone, anumite legi, similar cum ai în SUA, statele, ok? Ceva de genul ăsta ar putea merge și în Europeană, cu toate că vorbim altă limbă. Nu cred că ar fi chiar atât de rău și chiar atât de nefăcut și ai putea ajunge ca în Europeană să fie un jucător din nou foarte important prin această mutare și ar fi o mutare reală și cam singura care ar putea contraataca ce se întâmplă acum la nivel internațional. Eu am zis-o de acum un an de zile sau 2, dacă mai țineți minte, în materie de Uniunea Europeană și ce ar trebui să facă. Acum o să fie greu pentru că celelalte țări nu or să vrea, probabil inclusiv România, renunțăm noi la suveranitate, renunță ea. Da, dar la nivel macro e foarte complicat să reziști la ce va urma, ok? La ce se întâmplă în momentul de față între SUA, între China, între Uniunea Europeană și Rusia. O să fie foarte complicat să reziști la acestui joc dacă n-ai o unitate mult mai mare. Desigur, și Uniunea Europeană trebuie să dea mult mai mult, ok, acestor țări, mai ales mai micuțe, pentru dezvoltare. Adică trebuie să le ridice, nu cum a făcut până acum, le-a dat bani, dar cumva le-au lăsat singure, știi? Adică le-au lăsat singure, le-a dat bani și banii unii dintre ei au fost furați. Asta a fi și cazul României, ok? Bun. Deci probabil acolo se va ajunge în care o să ai o singură capitală, capitala rămâne de văzut care va fi votată, deci cum va fi votată, poate să fie Bruxelles, poate să fie Paris, poate să fie altceva. Și celelalte să fie ca un fel state federale, să zicem așa, celelalte țări pe care le avem în European și să extindem în European. Asta ar fi singura mutare, că vă place sau nu. Dacă nu, pentru europeni va fi destul de rău dacă nu se va întâmpla asta, deoarece ăștia din nou încearcă să-și împartă ciolanul la nivel internațional. Uniunea Europeană este slabă în momentul de față. Simt ăștia sânge, știi cum
cum e, simt sânge și chinezii simt sânge și rușii simt sânge și americanii simt că Uniunea Europeană cumva e cumva mai slăbită, cu toate că are GDP mare, armată mare, toate astea poți să le compari și tu să vezi. Și Uniunea Europeană în sfera aia în care ai Țările Unite ale Europei, ai putea contraataca SUA foarte, foarte puternic economic. Și asta știe Donald Trump, asta știe Putin, asta știe Elon Musk, asta știe China. De asta vor slăbirea Europei, deoarece Europa e cam singura care ar putea să se bată la nivel foarte, foarte mare și să ia supremația globului, ok? De la SUA sau China care vine puternic din spate și ea vrea, desigur, să ia supremația, la fel și Rusia care ar dori, da? Nu prea mai poate. Bun. Bun, hai să vedem. Bun. Mai departe. Băi, Senzor, nu știu dacă tu vii cu chestii de genul ăsta aici, nu știu, cred că de la tine din suflet ai ura asta sau ceva. Nu știu, cum e pentru unii dintre voi să vă treziți dimineața și să dați cu ură. Nu știu, mi se pare o viață cumva fără sens. Asta zic. E o viață fără sens, o viață, găsește bucurie la tine în suflet și lasă-i pe alții în pace și să facă lor treaba lor. Lasă, că nu-ți place ăla, nu-ți place de ăla. Aia, dacă zici ceva de cineva, mai ales dacă îi dai și comentarii și ceva, o să-l ajungi foarte, foarte puternic, ok? Și cum ai zis tu, șoarecele ăla șoarecul ăla de Ace, păi măcar el face ceva, știi ce zic? Bun, mai departe. Fiți serioși cu Țările Unite ale Europei, să ajungem să încercăm asta, cred că și Rusia și America nu ar fi de acord, da, dar ar fi singura mutare reală pentru Europa, sincer. Altceva nu prea ai avea cum, deoarece Europa altfel ar fi foarte dezbinată și n-ar avea cum să facă față la ce urmează. Și puțin așa o văd eu. Acum, desigur, că o să fie foarte greu de implementat, asta n-a fost implementată până acum. În COVID ai avut puțin așa un preview cum ar putea merge aceste țări ale Uniunii Europene împreună într-o singură entitate un pic mai mare. A mers decât ok, dar au făcut pushback foarte, foarte masiv. Bun. Bun, mai departe. Bun, mai departe. Mai lăsați comentarii și imediat ne uităm aici. Bitcoin încearcă să stabilizeze 90.000 în timp ce noi vorbeam aici. Încearcă foarte, foarte puternic să stabilizeze zona asta de aici. Altcoinurile și ele, imediat ne uităm, pare că încearcă să țină pas cu BTC-ul aici. ETH peste 2000 și ia regiunea asta superioară. Hai să ne uităm aici. Ne întoarcem, vedem ce s-a întâmplat ieri pe bursă. Intrați pe danielniță.ro, faceți cont, mergeți la acțiunea dashboard și l-aveți pe toate aici. Ieri o zi foarte slabă pentru bursa americană. Putem să vedem aici, a zis ăsta Trump că, domnule, globaliștii vând, da? Eu vă ziceam că așa o să se întâmple la un moment dat, fiindcă ăștia sunt de fapt market makeri, știi ce zic? Un Pelosi, o aia, da. Pot să înțeleg o anumită presiune, da, nu e doar asta, cumva e un factor. Ăia ca să-ți vândă, market makerii ăia care au fondurile și toate cele, ca să-ți vândă, să zicem, acțiuni în momentul de față, că nu retail-ul face prețul, ca să se înțeleagă nici pe bursa americană, trebuie să le dai ceva, adică nu-ți vinde dacă nu vede slăbiciune, știi? Slăbiciune îți vede că nu poți să te înțelegi cu Zelenski, îți vede că nu poți să închei niciun război, îți vede că ai pus tarifele respective și te-ai luat la trântă cu toată lumea și n-ai ajuns nicăieri, Canada a zis că nu cedează, Mexic a cedat un pic, dar au zis că pun și ei înapoi, adică Uniunea Europeană a zis că pune și ea înapoi, te-ai răzgândit, ba pui, ba nu pui, adică asta e incertitudine, știi ce zic? Adică nu e să zici că doar globaliștii, domnule, adică ăia care, să zicem, o Pelosi, o chestie, care au foarte mari conexiuni în partea bursieră și poate să-ți vândă, să-ți facă cât de cât prețul, nu să zici că doar ăia-ți de vină, că ea n-ar fi vândut așa degeaba, având în vedere că poate trendul era împotriva lor, știi ce zic? Bun, dacă ne uităm aici, au avut aceste legi, avem Nvidia minus 5,74 aici pe ieri, doar ce nu s-a deschis bursa momentan, se va deschide, o să rămânem aici cel mai probabil încă vreo jumătate de oră să deschidem și bursa. Amazon aici minus 3,68, Tesla a avut ieri o zi foarte proastă, minus 5,61, Tesla care a picat, zici că e ETH 2.0. Tesla este ETH 2.0, a picat, nu știu, peste 50% din top, încă peste prețul meu de entry de la 155 și o să mai adaug acolo dacă mai îmi dă șansa, deoarece n-am foarte multă Tesla, dar aș mai vrea să adaug acolo. Nvidia am avut spre bottom, am vândut deja o parte din Nvidia, asta foarte bine. Palantir a avut ieri o zi în continuare foarte slabă aici, minus 10,71,
73 pentru Palantir. Am vândut și din Palantir o parte, la fel cum am vândut și din Bitcoin, la fel cum am vândut și din alte altcoin-uri atunci în decembrie și v-am zis public. Ce mai vedem aici? Healthcare undeva la minus 1,82 pentru zona de healthcare. Meta aici minus 4,35, și destul de slabă, și băncile aici la fel, care pare că toată bursa. Și zice, desigur, ăsta Trump nu ne-am uitat, domnule. Pică înapoi, vedem ETH aici. Probabil Bitcoin corectează înapoi sub 90.000 un pic. Vedem dacă poate să menține pumpul ăsta, dar asta era pumpul așteptat. Peste 90.000, un pic peste 90.000 aici pentru Bitcoin. Acum rămâne de văzut ce mai zice Jerome și ce se mai întâmplă cu bursa americană pentru a continua, să zicem, pumpul ăsta. Bun, dacă Fed nu reduce la timp această teamă, va crește și va aduce un dezechilibru mai mare pe piețe. Da, sunt de acord, dar nu poate să o facă în momentul de față. Tu dacă ai fi Jerome Powell, ai tăiat dobândă acum? Răspunsul cel mai probabil ar fi nu. Bun, mai departe. Bun, Daniel, de ce ai ochii așa negri? Te-ai bătut cu BTC-ul? Ne-am bătut, am avut o seară, știi cum? Ne-am dat reciproc, eu cu Trump, ne-am dat acolo puternic. Bun, la față. Ne-a zis în public ca să nu vinzi, că își revine piața în ianuarie. Am zis că probabil în ianuarie vom avea corecție, de fapt, dacă te-ai uitat atent, iar eu am zis că am vândut o parte. Eram destul de bullish pentru februarie, ceea ce, pot să greșesc, și am greșit și am zis că am greșit. Și Trump am zis că va fi probabil pozitiv pentru piețe, a fost inițial pozitiv pentru piețe, dar ulterior, când și-a început mandatul, rect, adică nu s-a întâmplat. Cel puțin momentan, că el va fi pozitiv pentru piețe în 6 luni, asta rămâne de văzut. Dar din nou, pot să greșesc, îți dai seama, și când greșesc, vin și greșesc. Adică, băi, n-am adevărul absolut, v-am zis-o de N ori pe aceste live-uri, nu dețin adevărul absolut, îmi pun banii unde mi-e gura de fiecare dată, de fiecare dată mutările mele le vedeți în timp real, adică nu să las să vă zic, bă, am cumpărat, hai, n-am cumpărat, sau să vin să vă arăt după ce am cumpărat. Știți foarte bine toate mutările mele. Dacă v-ați uitat la aceste live-uri, le știți step by step mutările pe care le-am făcut. Deci da, nu vă luați după, adică nu puneți tot pe o chestie, știi? Adică, mamă, mergem o link așa, oricine greșește. De la Buffett, de la Daniel Niță, de la Bării, de la toată lumea. Adică toată lumea poate să aibă, să zicem, opinii greșite. Important e cum îți echilibrezi după ce se întâmplă anumite zone. Bun, anumite lucruri. Poate aprilie, dacă nu vine vara și pică tot. Nu înseamnă neapărat că dacă vara anul trecut a fost boring, va fi și anul ăsta. După cum ați văzut, februarie trebuia să fie printre cele mai bune luni pentru ETH. A fost? Nu. Poate să fie vara o mare bubuială. Adică nu te gândești așa. Vara a mai fost bubuială pentru cripto. A făcut și multe all-time high-uri Bitcoin. Dacă te uiți în vara anului 2020, dacă te uiți și în alte zone, nu înseamnă neapărat că vara e doar în jos sau nu e bullish. Nu e. Piețele, să zicem, ai probabilități pentru ele, pentru a vedea anumite perioade, anumite zone care pot fi bullish, de exemplu, cum a fost ultima parte din 2024, în care am fost bullish și a fost bullish toată piața, ok, deoarece probabilitatea era foarte, foarte bună, dar probabilitatea pentru februarie nu s-a întâmplat. ETH a luat printre cele mai mari căderi din, să zicem, istorie, minus 31% până la februarie, care luna februarie trebuie să fie cea mai bună. Nu poți să te uiți așa la ele, ok? Poți să ai probabilități, poți să pui anumiți bani probabilități respective, dar piața în final face ce vrea ea. Bun. We are in bear coin season, zice Andrei Dănuț. Unde pot să văd discursul de la Casa Albă, pe unde se difuzează? Probabil pe CNBC, pe asta, dacă te uiți, poți să dai pe YouTube și o să fie desigur și pe Twitter, pe X, dacă intri acolo, probabil o să postez și eu unde poți să-l vezi. Bun, Daniel, ce facem cu cripto de pe Bybit dacă nu are licență în UE? Păi, în continuare poți să tranzacționezi acolo, adică nu ți oprește nimeni dacă n-are, adică dacă n-are acolo. Poți tranzacționa în continuare pe ele. Ce nu pot face cei de la Bybit și Binance, nu își pot face marketing în Uniunea Europeană în momentul de față, dar pe știrile pe care le am în următoarele 2 luni, 3 luni își vor lua, ambele cel mai probabil, pe sursele pe care le am în momentul de față din piață și la ce observ, ok? Bun, Daniel, care este următorul prag la care vrei să vinzi ETH? Sub 10.000 nu vând. Știu, pare nebunește, dar sub 10.000 nu vând ETH. Orice se întâmplă sub 10.000 o să acumulez, mai ales sub zona de 3.000, 4.000, dar mai ales sub zona de 2.000. N-am mai acumulat, am prețul mediu, știți foarte bine la ETH 1.500 pe bear-ul ăsta, că prețul meu e mult mai scăzut. Asta nu e relevant, e relevant doar pe zona asta de bear pe care o avem acum, doar ce asta e relevant pentru voi, ok?
1500 e prețul, dacă se duce sub 1000, din nou vom mai cumpăra și o să apăs butonul destul de apăsat pe zona de ETH, adică nu o să mă sperie nimic în materie de ETH să mai acumulez, nici Trump, nici Bump, nici Elon, nici nimeni, ok, în zona asta, o să acumulez în continuare. Sell-ul este 10.000 pentru ETH sau spre 10.000, 8-10.000 pentru ETH. Cum e cu rezerva strategică? Păi, momentan e bine, având în vedere că până acum nu aveam așa ceva, acum avem faptul că acei bitcoin care au fost sechestrați, să zicem, de Statele Unite vor intra în acea rezervă. Vedem câți vor intra, iar apoi vedem care e planul pentru a adăuga, deoarece Trump a zis că nu va adăuga cu banii cetățenilor, adică cei din taxe, asta ca să înțeleagă destul de clar. Vedem cum. Poate să vândă alte asset-uri, poate să cumpere bitcoin, rămâne de văzut care va fi un plan, dar probabil vor mai adăuga cu timpul, adică în ăștia 4 ani probabil vor mai adăuga într-un fel sau altul. Bun, dar e bine, adică o văd net pozitiv. Ce ai fi vrut? Adică e excelent, adică excelent. Dar la noi în cripto mereu lucrurile trebuie să se întâmple imediat peste noapte. Eu cred că da, cred că e foarte, foarte bullish pe termen lung. Ce am pierdut? Păi șomajul 4,1, NFP-ul sub. Piața muncii se contractă, dar nu suficient pentru Jerome momentan. Bun, de cumpărat nu o să cumpere niciodată la 100 de K. Zice cineva aici. Păi, poate să cumpere mai jos, dacă se duce în 50.000, în 60.000, în 70.000, probabil va cumpăra acolo și vor cumpăra și alții dacă se duce acolo. Gen, poate Microsoft se regândește data asta sau alte companii. Da, pare că jocul pentru acumulare, să zicem, națională de Bitcoin și la nivel de companii încă e la început, inclusiv de ETF e la început, de cât a trecut? A trecut un an de la ETF, ceea ce e destul de puțin pentru un asset. Altele au ETF-uri de ani de zile la rând. Bun, ce părere ai de First Advantage Corporation FA? Am investit cam 600 dolari și nu o văd prea bine. Nu știu, nu m-am uitat pe ea. Pelosi face prețul, te doare mintea. Nu Pelosi face prețul, asta am și zis. Pelosi are conexiuni destul de puternice în sfera asta de market making și da, poate într-un fel sau altul să aibă o impresie când se vinde, când se vinde, când se cumpără, deoarece ați văzut câți bani a făcut Pelosi, ok? Dar nu face Pelosi, asta am și zis, fac market makerii ceilalți din piață, nu face niciun caz retail-ul, adică retail-ul nu face prețul ăla pe acțiuni pe care îl vezi în momentul de față. Fondurile, market maker, aia fac în mare parte această acțiune de preț, dar trebuie să și le dai ceva ca să poți să facă acțiunea aia bearish de preț pe care o vezi. Bun. Chiar crezi că SUA o să-l facă cel mai bogat om de pe planete pe Saylor? Nu știu, vedem ce se va întâmpla cu Saylor. Are 2 și un pic la 2,4-2,5% din supply în momentul de față. Saylor are ceva. Bun, mersi. Eu mă rog să rămână prețul în zona asta la ETH și încă 2 ani ca să acumulez mai mult. George, asta e și ideea, adică dacă cumva nu ești supra-investit în ETH, adică ți-ai băgat toți banii în ETH, o să ai șansa în perioada viitoare să acumulezi ETH destul de bine, aș zice eu, în zona asta 2000-3000, poate chiar și sub 2000, rămâne de văzut pentru o perioadă pentru ETH. Dar pentru mine, prețul pentru ETH rămâne în 10.000. Acum, că nu se va întâmpla anul ăsta, se va întâmpla anul viitor sau peste 2 ani, rămâne de văzut. Aici, piețele nu le pot controla să le duc eu direct acolo. Ați văzut, la Solana a durat 2 ani de zile ca să ajungă înapoi spre zona de all-time high. Deci durează, adică lucrurile durează. Important e în ce crezi, care e planul și cât acumulezi până când piețele își revin, pentru că le își vor reveni. Asta ziceam, a început deja războiul între SUA și Europa. Europa deja a tăiat dobânzile și o să începe să printeze, deoarece n-are încotro altceva decât să printeze la un moment dat bani. SUA e un pic în spate, dar și ea va face același lucru. Cred că ce s-a întâmplat în 2022 a fost doar un preview pentru ce va urma la nivel planetar, ok? La nivel planetar, la nivel de printare, mai ales când intri în zona de deflație și atunci o să și poți printa destul de mult, ok? Bun. De ce în Binance Futures în Uniunea Europeană nu se poate alege marginea izolată? Păi probabil din cauza MiCA. Ați văzut că nici acum nu mai puteți tranzacționa USDT de la 31 martie, dacă n-ați observat. Din cauza MiCA, din cauza reglementărilor din Uniunea Europeană, care momentan sunt măcar reglementări, dar sunt un pic deficitare în continuare aici în Uniunea Europeană, doar ce nouă ne place să fim în control. V-am zis eu ceva de Uniunea Europeană, în care mulți dintre voi m-ați înjurat cu 2-3 ani de zile în legătură cu Uniunea Europeană. V-am zis că
că are afinități spre viziunea chineză, ok? Are afinități, asta nu înseamnă că e pe față, dar are afinități, adică are afinități de control a populației, masiv față de alte țări, overall Uniunea Europeană. Și așa este, s-a văzut în ultimii 2 ani de zile că așa este, are această, nu știu, dorință de unde vine, de control foarte, foarte puternic a populației. Și ați văzut că încearcă prin țărișoare de-astea mai mici, inclusiv România, ca să implementeze, să vadă reacția, știi, să vadă reacția cetățeanului. Deoarece ei, mulți dintre ei, inclusiv SUA, inclusiv Uniunea Europeană, că îi rânjesc la chinezi, deoarece ăia controlează tot și poate să controleze cetățeanul și poate să facă ce vor ei. De asta China nu o să se dizolve niciodată, deoarece au controlul total asupra populației. Și a zis, uite bă cât de bine le merge la ăștia, știi? Vrem și noi măcar o parte din asta, dar să o facem cumva ca oamenii să nu o vadă, știi? Dar asta e realitatea. Guvernanții, oricare ar fi ei, vor controlul. Nu vor tu să trăiești în libertate sau unde. Orice politician care ajunge la putere își dă seama de asta. Că ai nevoie de asta ca societatea să nu cumva să spargă sau să n-ai revolte sau alte lucruri. Bitcoin pică aici, mergem la 0 din nou. Mergem la 0 pe BTC, mergem la 0, 89.000, a dat tot pump înapoi de aici în zona asta de 90.000 BTC-ul, vedem ce se întâmplă mai departe. Spy-ul, ce face Spy? Spy a dat înapoi, e pe roșu în momentul de față, de asta. Se va tranzacționa Bitcoin foarte aproape de ce se va întâmpla pe bursa americană aici, minus 0,17 în pre-market, presiunea de vânzare în continuare destul de mare aici pe bursă, pe acțiuni, dacă ne uităm, și asta probabil va dicta aici politica monetară, ce va face Trump și desigur aceste date financiare vor dicta ce se va întâmpla în perioada viitoare cu piețele, ok? Nu neapărat știrile aici. S&P-ul ieri a avut foarte, foarte slabă zi, vedem la minus 1,78 aici, îți face cumva o spargere a acestui trend pe care l-am văzut până acum, mai ales dacă cumva săptămâna închide sub zona de 5.782 și vom vedea poate regiunea asta de 5.625. E posibil să o vezi, având în vedere că ai picat sub regiunea asta, nu mai e mult până aici, dar aici probabil va fi un bounce destul de mare. Dacă ne dăm și pe weekly, cam același lucru, asta ar fi zona aici pentru bounce. Ar mai putea fi săptămâna asta ceva durere, dar probabil săptămâna viitoare vei avea aici măcar un bounce de control în ceea ce privește bursa, dar și criptomonedele, după cum arată. Ok? Bun, VIX-ul aici a urcat destul de puternic ieri, aici pe incertitudine geopolitice și economice prin care trece SUA și toate țările în momentul de față, undeva la 26, ba urcă, ba scade, a plecat de aici din august, volatilitatea cumva, după ce a stat destul de liniștită, a început din nou să aibă spike-uri aici, mai ales în mandatul lui Trump. DXY și-a atins, uite, a atins 103.4, l-a atins aici și asta e zona de bounce, adică mă aștept la un bounce de aici, iar euro, dacă ne uităm la euro, ne uităm și imediat la metale, vedem ce se întâmplă cu aurul, dar hai să ne uităm un pic pe Forex, vedem ce se întâmplă cu euro. Ok, euro face o rejectare de aici, nu 101.08 pentru euro-dolar. Zic că da, cel mai probabil, chiar dacă va mai încerca o dată range-ul ăsta, de aici va corecta, deoarece asta era mutarea, dacă mai țineți minte aici. Asta era mutarea overall pentru euro-USD până aici. Probabil va corecta, iar DXY-ul va încerca să urce din zona respectivă de jos de tot, măcar pe termen scurt. Hai să vedem ce se întâmplă cu aurul. Aurul corectează și el un pic aici, 2907, încearcă o distribuție aici, după cum vezi, regiunea asta pare că încearcă o distribuție, pare că e chestiune de timp până când ăsta va veni spre 2790, 2759, 2733. Bun, păi să știți cumva la ce ori este acel summit, probabil mai pe seară, probabil 8, 9, pe undeva pe acolo ar trebui să fie, uite, Teo zice 90, da, probabil după ce vorbește Jerome Powell vom vedea. Bun, ce se întâmplă? Bear direct, Bison Style, bear direct a mai fost bear, nu e să zicem o problemă dacă vine zona de bear market, dar foarte, foarte multă lume este bearish în momentul de față, foarte bearish. Și e foarte greu de crezut că suntem la jumatea unui bear market în momentul de față, ca toată lumea
să aibă dreptate. E foarte probabil să mai pice pe luna martie prețul, să zicem pentru Bitcoin în regiunile astea, dar la un moment dat e posibil să vezi un short squeeze și de-abia apoi bear, adică e posibil să-ți facă o ultimă mutare de genul ăsta în care să-ți entuziasmeze piața foarte, foarte puternic și de-abia apoi să-ți facă un bear un pic mai agresiv aici pentru BTC. Momentan n-ai ce să te legi la BTC la bear. Dacă crezi că este bear, poți să vinzi o parte. Na, cum am făcut eu și am vândut aici la 103.000 pentru cumva am pune la adăpost anumit profit, având în vedere că sunt în Bitcoin de aici, din regiunile astea de jos, cu un preț mediu pe această zonă de bull, din zona de 21.000, mi-am pus un pic aici, mi-am luat ceva profit aici în regiunea asta pentru BTC, după cum am anunțat de când era aici. Adică nu e nimic să zicem ce nu știți, că am luat profit aici. De ce? Pentru că a atins 1.618 și e normal să ai o corecție aici la 1.618. Asta nu înseamnă că e corecția finală și intri în bear. Bear-ul poți să faci caz după ce îl vezi sub 72.000, după ce vezi că atinge 1.75, regiunile astea de 55 EMA și stă sub, atunci poți să faci caz de bear. Dar și atunci, în momentul când îți atinge regiunile astea, probabil o să vezi asta. În materie de altcoin, momentan, ele sunt în bear, undeva la 90% dintre ele, deci nu e niciun șoc dacă vine bear-ul pe ele, deoarece ești deja în bear în ele, în afară de câteva care au performat, inclusiv de la mine din portofoliu au performat. De exemplu, BNB a performat destul de bine, n-am luat profit pe el, Solana a marcat deja profit pe Solana, SUI a marcat deja profit pe SUI și v-am zis că marchez deja profit pe SUI, Ethena a marcat ceva profit pe Ethena în zona de 92 și mi-am reluat poziția, cred că o să meargă mai sus cu timpul, ok? Bun, perioadele astea sunt bune, dar nu deveni extrem de bearish, deoarece ați mai făcut greșeala asta mulți dintre voi în 2023, dacă mai țineți minte, după ce piața v-a dat în cap o perioadă de 6-7 luni, ați făcut greșeala asta și anul trecut, când piața a mers în lateral 6 luni și apoi a urcat, când toți urșii ziceau că pică și au vândut tot Bitcoin înainte de pam. Adică nu mai faceți greșeli de genul ăsta, încercați să fiți echilibrați, adică bă, nu sunt total în piață, aștept, știi, adică aștept și dacă ești total în piață să aștepți, e ok, trebuie să ai răbdare. Dacă nu ești total în piață, mai ai ceva pe margine, mai ai capital, în caz că poate mai ai un 15-20% în spate, în caz că vine un crash mai mare, mai adaugi și atunci, adică bă, fiți echilibrați, ok? Încercați să stați departe de hype și de frică. Vai ce face Trump, vai ce sus merge, ce jos merge, ce... Bă, echilibru în final continuă, câștigă, ok? De fiecare dată. Dar nu e prima dată când avem discuțiile astea. Bun, când o să crească piața la un moment dat o să zic că urși, bă, da, lasă că am fost bullish. Nu, n-ai fost bullish, cum n-ați fost bullish o groază, urși, aici mă refer la urși din 2022 de atunci, când s-a așteptat zona aia din nou de 15-10 mii pentru BTC, la ETH nu s-a așteptat 800-700, ok, bun. Ce platformă recomanzi pentru un swing trade 3x ținând cont de reglementarea MiCA? Din nou, voi puteți tranzacționa pe aceste exchange-uri în continuare. Nu vă oprește nimeni să tranzacționați pe Bybit, pe Binance, pe XFi. Nu vă oprește nimeni în momentul de față, deoarece aceste exchange-uri au încă o perioadă de grație. Okay? Nu știu cum se numește, grandfathering period, whatever. Nu puteți tranzacționa după 31 în USDT, puteți tranzacționa doar USDC. Ok? Aveți future și pe USDC. Ok? Nu e o problemă. Mai repet din nou asta, ca să înțeleagă. Daniel, dacă ar fi să alegi între a lua ETH sau a coborî media la alt, ce alege în momentul de față? Raul Țiplă, ar trebui să știi deja răspunsul. Care este profilul de risc al tău? Îl știi? Și de acolo îți voi da răspunsul singur. Dacă tu ai doar altcoin-uri în portofoliu în momentul de față și ți-ai dat seama că nu este traiectoria cea bună, pentru că nu poți să ai doar astea, ok, având în vedere că ele n-au performat, și vrei un risc mai scăzut în viitor, alegi să bagi în ETH. Dar consider că poți să-ți asumi în continuare un risc mare, trage altcoin-urile în jos, ok? Cam asta e de făcut. Nu mi se pare nimic greu. Deci asta, ok? Gândește-te destul de atent dacă vrei să schimbi profilul de risc, având în vedere că ești în altcoin, un profil de risc ridicat, ok? Dacă ești doar în altcoin-uri și vrei să pui în ETH pentru a-ți reduce, sau în Bitcoin pentru a-ți reduce cumva volatilitatea din portofoliu și pe celelalte altcoin-uri când mai faci jos de capital, le mai tragi jos cu sume mici dacă e nevoie. ETH sau Link, mi-e greu să aleg. Ok, Vlad, fii atent. ETH, volatilitate mai mică, cu toate că poate nu o vezi în ultimul an, dar asta la 2200. 2200 e din 2021, adică pur și simplu volatilitate destul de scăzută. La Link poate un pic mai mare volatilitatea, cu toate că acum Link și ETH cam merg împreună la nivel de volatilitate. A zice ETH un pic mai stabil din punct de vedere al volatilității, înseamnă risc mai mic, iar Link un pic mai mare, dar un pic, nu prea mult.
Eu zic că ambele vor performa foarte, foarte bine, ok? Și Link și ETH. Și întrebarea e cât Link ai până atinge 100 și cât ETH ai până atinge 10.000. Asta e întrebarea. Din punct de vedere al probabilităților este foarte probabil să se întâmple. Bun. Și același Habil luam când am zis, când era Bitcoin la 15.000, când era la 3.000, când ziceam că probabil se va tranzacționa mult peste all-time high în continuare. Dacă țineți, am fost și la K4, era toată lumea cea 20.000 Bitcoin, atinge, da, face all-time high și 100.000, poate să dureze un an, poate să dureze 2 ani, la fel și pe Solana, la fel și pe mai multe, ok? Inclusiv ETH din trecut mi-am luat hate când am zis că se va duce peste 2.000-3.000 de dolari când era la vreo 400-500 de dolari, ok? Dar din nou, poate să dureze această zonă în care oamenii nu mai cred, știi, că se va mai întâmpla, având în vedere că stă în lateral de atâta timp. Nu înseamnă că stă în lateral de atâta timp, nu poate să mai crească la un moment dat. Întrebarea e care e riscul tău, cât de risc vrei să-ți asumi și cât o să ai momentul când o să se întâmple. Asta e important de menționat. Și răbdarea, planul și toate celelalte. Eu sunt foarte convins în probabilitate mare că o să fie aici și când Link va atinge 100 și când va atinge 10.000. Probabilitate mare. Acum nimeni nu știe viitorul 100% și mă pot înșela. Și v-am zis, eu nu sunt ăla dintre youtuberii să zic, bă, nu se poate, sigur se duce, sigur face. Nu e adevărat, dar mi-am pus banii unde mi-e gura, acumulez în continuare lucrurile în care cred. Până acum a dat rezultate excelente în ultimii 6-7 ani de zile și cred că în continuare va mai da rezultate, dar probabil zonele de acumulare vor fi un pic mai largi, ok? Depinde și de macroeconomie în momentul de față, deoarece piața se tranzacționează mai aproape de zona aia, de conflictele globale și alte lucruri. Dar ele se vor soluționa, multe dintre ele, sau politica monetară se va schimba și atunci lucrurile se vor schimba și pentru aseturile mai de risc. Bun. Lumea uită că altcoin-ul urcă 2 luni cât au scăzut 10. Da, logic că uită, dar din nou se va întâmpla. Și când se va întâmpla, din nou se va crea FOMO, deoarece oamenii din nou vor fi, bă, n-am suficient, știi cum e, n-am suficient, iar în momentul când scade n-am vândut suficient. Dacă aș fi făcut ce aș fi vândut în top, dacă aș fi făcut ce aș fi cumpărat în bottom, astea niciodată nu se vor termina. E un infinit de ele de fiecare dată în fiecare ciclu. Dacă aș fi făcut, dacă aș fi dres. Da, dacă ai fi văzut viitorul, îți dai seama că ai fi făcut. Da, așa, dacă nu știi viitorul 100% și doar îl vezi și zici, mamă, dacă aș fi făcut, cel mai bine e cumva în momentele când crezi că lucrurile sunt foarte, foarte sus, cumva să-ți retragi din risc ușor, nu totodată, și când crezi că lucrurile devin bergi cum sunt acum, să reiei anumite poziții. Exact ce fac. Bun, dacă am un long pe Binance pe Zcash și are doar partea de USDT, ce se va întâmpla? Va fi închis. Va fi închis acel long. Ce poți să faci e să-l închizi tu în momentul ăla, să-l redeschizi. Cred că pe USDC. Asta poți să faci. Dacă ai target de 5x pe ETH, ar trebui să ne așteptăm la un peste 5x de aici pe alți. Dacă ETH se duce în zona aia de 10.000, alțurile probabil vor performa unele dintre ele mai bine decât ETH, doar ce au capitalizări mai mici. Dar și riscul e mai mare în ceea ce le privește. De asta n-am mai mult de 5% pe altcoin-urile alea mai speculative în portofoliu de bază. Nu avea, de obicei am 2, 3, 4%, dar depinde. De exemplu, Solana e acolo, SUI e acolo, deoarece sunt un pic mai stabile. BNB-ul este acolo, adică spre zona de 4-5%, deoarece sunt mai stabile decât celelalte lucruri. Bun, Daniel, vezi un alt coincid în ciclul ăsta, nu următor, și mă refer la bull run, nu doar pump. Te referi la toate altcoin-urile? Nu, am mai zis, nu vor pompa toate, dar coincid nu vine. Dar probabil vor pompa, nu știu, 30-40% dintre ele. N-au cum să pompeze toate, doar acest milioane de monede, e imposibil. Dar da, când riscul va veni, va avea din nou un val foarte, foarte puternic și dominanța din nou va scădea foarte, foarte mult. Acum, vedem care este timingul pentru treaba asta. Trebuie măcar să ne ajute politica monetară, da, și mai ales Trump, nu? Având în vedere că momentan face lucrurile destul de dificile. Vedem dacă cumva, dacă țineți minte, avem ideea că e și o probabilitate, dar mai mică, ca cumva Trump să facă un crash înainte de urcarea mare și să ai urcare din nou în V, cum ai făcut în 2020. Pare că asta ar dori din ce vedem, adică și din declarațiile lui pare că ar dori asta, pare că ar dori un crash mai mare înainte, o resetare înainte de urcare. Acum vedem dacă cumva și piața va vrea să respecte ce face Trump aici și ce vrea să facă, deoarece pare slăbuț, având în vedere că n-a putut să miște aproape nimic relevant, adică dacă te uiți, n-a putut să miște nimic relevant în momentul de față, la nivel economic, la nivel geopolitic, la nivel strategic, n-a putut să miște nimic decât
decât cu forță brută, adică cu forță brută, asta a făcut până acum, forță brută, altfel n-a putut să miște absolut nimic momentan. Vezi, conflictul încă este în picioare între Rusia și Ucraina, vezi, la Israel acolo, în continuare nu s-a soluționat, încă se mai luptă aia pe acolo, că încearcă, da, n-a soluționat nimic. Te uiți la Jerome Powell, n-a soluționat inflația, n-a soluționat să taie dobânzile, n-a soluționat nimic, Jerome Powell nici măcar nu-l bagă în seamă, adică zice, da, ce a zis Trump nu mă interesează, adică nici măcar nu-l bagă în seamă, pur și simplu, singura lui carte e să dea cu pumnii, știi, adică asta e singura carte și face asta în detrimentul piețelor și asta știe destul de clar că dacă nu poate să o facă altfel, piețele vor suferi și își asumă asta. Bun. BTC de a spart o rezistență, dar din nou vă ziceam, chiar dacă se întâmplă acest scenariu, dacă mai ține, dacă se întâmplă scenariul ăsta cu probabilitate mai mică, în care vezi un crash, în bursa americană corectează 20% masiv, vezi cripto în continuare corectează masiv, gen ETH 1500, 1300, 1200, whatever, vezi în continuare Bitcoin 50.000, 60.000, tot este o oportunitate mare, deoarece vor începe din nou printatul de bani și mai masiv de data asta, ok? În mandatul lui Trump, mai departe. Deci tot cum ai da-o, oricum că pică de aici, vei avea cel mai probabil un V destul de frumos după din regiunea asta. Nu văd o recesiune prelungită acum. Chiar dacă vine, posibil să fie de scurtă durată în mandatul lui Trump la început. Adică dacă ea vine la început, dacă îmi ziceai că vine la final de mandat sau după primii 2 ani, era altă discuție. Atunci mai probabil aia probabil ar fi fost de durată acea recesiune. Dar venind în primul an sau în primele luni, e o altă conversație în materie de cum vor reacționa piețele după corecția respectivă. Bun. Salutare, eu sunt full în Arbitrum, îmi propun să vând la $3, având media 1.04. Ce părere ai? Din punctul meu de vedere ar trebui să o scazi măcar spre 0.506 ca să poți să simți ceva, ok? Exact pe unde o am eu în momentul de față la 0.5. Dacă vrei să simți ceva, aia ar fi zona relevantă pentru un preț mediu decent pentru Arbitrum. La ce ore începe ședința? Nu este ședința Fed astăzi, pentru cine nu știe. Jerome Powell va vorbi, nu știu, la o întrunire, la un simpozion, nu mai țin minte exact la ce vorbește, dar va vorbi despre politica monetară, undeva pe la 7:30 ora României. Deci nu e ședința azi. FOMC-ul, dacă ne uităm aici să vedem când este FOMC-ul, imediat, mergem în zona de calendar, cred că e până 19 ultima oară. Dacă era Zelensky inspirat, îl spunea el replica că nu are cărțile, da? Am înțeles, da. Nu cred că pe 19 este politica monetară, da. După cum vedem aici, politica monetară este pe data de 19 aici, la ora 21, imediat, da, la ora 21 o să fie aici, o să avem și conferința de presă a lui Jerome Powell, ceea ce o să ne spună ce se va întâmpla cu politica monetară. Deci pe 19, cealaltă săptămână viitoare avem inflația, pe urmă pe 19 avem ședința Fed aici. Deci avem în fiecare săptămână cât un eveniment important aici cel puțin, ok? În următoarele două săptămâni. Ce mai face Bitcoin aici? Noi trebuie imediat să vedem cum a reacționat piața. Mergem și la deschiderea bursei. 89.6, pic aici spre deschiderea bursei. Înseamnă că bursa corectează aici în continuare. 89.6 pentru BTC aici. Bun. Hai să ne întoarcem, să ne uităm pe cripto, să vedem pe 1 hour ce se întâmplă. Etena stă în continuare foarte, foarte bine aici. Cred că când piața își va reveni, Etena va face foarte, foarte bine. Dacă ne uităm 5% aici pentru Etena pe ultima oră, H-bar-ul move aici pe roșu, pe verde, Bitcoin Cash pe roșu un pic, Kaya, Fed pe verde, cât de cât în zona de altcoin-uri aici, pe 24 de ore dacă ne uităm, avea corectat după ce a avut un pump, move stă binișor, H-bar stă binișor, OM aici în sfârșit corectează după un pump destul de mare până acum, având în vedere că a ținut extrem de bine zona asta de $6-7, foarte, foarte puternic aici. Sony corectează și el după ce s-a rebranduit din Phantom, da, din câte țin minte. Ethereum Classic aici un pic pe plus, BSV un pic pe plus, H-bar care se ține bine. H-bar o surpriză frumoasă aici pentru headerea 0.25, posibil să încerce un all-time high. De Chainlink nu mai zic. Pe următoarea urcare, după ce Chainlink probabil reacumulează zona asta de 10-15, mă refer să mai testeze regiunea respectivă. Pe următoarea urcare probabil face all-time high aici Chainlink. Știu, poate mulți dintre voi nu credeți, dar probabil va face all
all-time high aici, Chainlink pe următoarea urcare în probabilitate destul de bună. Solana a cam terminat benzina și vedem aici 144, Ethereum să chinuie în regiunea asta de 2193, același preț pe care l-avea în aprilie 2021, adică de vreo 4 ani de zile tot reacumulează range-ul ăsta de aici, 2000, 3000, cam aia e zona pentru ETH în ultimii 4 ani de zile. BNB-ul 602 s-a ținut mai bine aici decât ETH pe ultimii 2-3 ani de zile, 602 bine, când piața își va reveni și ăsta probabil va face all-time high aici și țin BNB în portofoliu. În continuare am și ETH pe primul loc în portofoliu, la fel ca World Liberty Finance, acel fond al lui Eric Trump. Hai să ne uităm aici ce deține fondul respectiv pentru cine interesează. Mai avem vreo 13 minute până când se deschide bursa. Imediat, hai să vedem ce deține aici. World Liberty Financial, imediat ne uităm să vedem ce deține ca și procentaje în portofoliu. Dacă ne uităm aici putem să vedem World Liberty Financial Crypto Portfolio are așa 33,73% Ethereum, ok? WBTC care este un wrapped Bitcoin pe ETH, dacă nu știați aici 18,02, deci nu este Bitcoinul ăla pur. Are Chainlink 5,4 și eu vreau să-mi cresc în Chainlink aici. AAV, exact ce vă ziceam care utilitate, noi am mai vorbit despre asta. Deci Chainlink, AAV, Ethereum, BTC, Movement, interesant aici, acest 4,5% pentru Movement, Ethena, care o ce-am căutată, Ondo, care e destul de bun și am mai vorbit în trecut pe, USDT, interesant aici că ține USDT 16 și USDC doar 1-2, interesant, vedem dacă fac aici switch-ul între USD și USDC, și Tron, interesant, Tron, probabil a dat ceva finanțare la Justin Sun, aici deține ăștia Tron undeva la 12,1. Asta deține momentan World Liberty Financial Crypto Portfolio, putem să-l vedem aici 80,9 milioane, 80,9 și a cumpărat destul de masiv ETH aici. Deci ei în continuare cred în ETH, la fel ca mine, la fel ca Larry Fink, la fel și ca alții, numai că prețul nu reflectă. Și pe mine mă bucură că prețul nu reflectă în momentul de față, l-aș vrea cât mai jos posibil ca să cumpăr cât mai mult. Acum nu știu cât îmi va da piața oportunitate să cumpăr din nou sub 2000, dacă o va da, Doamne ajută să se întâmple, dar nu știu dacă îmi va da oportunitatea din nou să cumpăr sub 2000 aici ETH, deoarece cred că nu și-a spus deloc ultimul cuvânt aici în materie de creșteri, iar retail-ul e ușor de amețit, adică dacă retail îl amețești, dacă stă ceva în lateral, un ai 2, 3 și nu face absolut nimic, papa, la revedere, ți-a vândut, s-a dus în altă direcție, s-a dus în altă piață, s-a dus pe Bitcoin sau s-a dus în alte zone în care nu-i mai interesează, să zicem, monedele respective, deoarece time frame-ul pentru retail nu e 5 ani, e undeva de la câteva luni până la un an, 2. Mai mult e mai complicat pentru retail, având în vedere că nu există bani suficient de mulți. Retail fiind și eu, desigur, da, asta ca să fie clar. Ce nu e retail are sute de la 100 de milioane în sus, miliarde în sus, ok? Aici vorbim de non-retail, adică de fonduri, cum ar fi ăsta lui World Liberty, care își construiește o poziție ușor. Apropo, multe lume zice că mamă cât de pe minus e. Păi ăștia de-abia și încep construcția unui portofoliu, dacă mă credeți sau nu. Adică dacă mă credeți sau nu, 80 de milioane sunt semințe pentru cineva ca World Liberty Financial care are conexiunile pe care le are. Acest fond va atinge miliarde, dacă nu chiar trilioane, rămâne de văzut. E foarte la început acest fond pe care îl vedem în momentul de față. Eu zic că ăsta o să atingă măcar miliarde, măcar 10-20 de miliarde în următorii 2 ani aici, la materie de acumulare. Și ăsta poate să fie cumva acel stockpile de criptomonede, acest World Liberty Financial Crypto Portfolio, în care toți ăștia cu bani din jurul Donald Trump acumulează aceste criptomonede. Bun, alternative. Ce zice Global Magic? O să avem pump până la vară. Global Magic zice că da. Întrebarea este ce o să faceți când va fi acel pump. O să vindeți? Nu o să vindeți? O să ieșiți în poziție? O să vă rebalansați portofoliul sau nu? Dar da, minim un pump probabil este preconizat până în vară. All-time high pentru ETH și cam pe unde îl vezi anul acesta. După cum arată momentan, poate spre final de an vom putea încerca un all-time high pentru ETH. 10.000 anul ăsta am și zis în video respectiv că nu-l văd. Adică nu-l văd. Se poate duce rapid. Dacă face all-time high, se poate duce rapid la 10.000 peste all-time high. Dar nu-l văd anul ăsta. Adică nu pare. Pare că suprimarea prețului ETH este în continuare acolo, similar cum a fost suprimarea prețului Bitcoin. Adică pare că entitățile alea în continuare suprimă prețul ETH aici.
Cum v-am zis că au suprimat și prețul Bitcoin la zona de 50-60 de mii. Pentru ei jocul e long term, nu interesează să fie cât mai puțin retail aici și când ETH va atinge 10.000 să nu-i pese nimănui. Asta interesează decât lor să le pese că va atinge ETH 10.000, cum le-a păsat doar lor că Bitcoin a atins 100.000. N-ai văzut retail-ul să fie în FOMO mare la Bitcoin la 100.000. Nu, doar ce nu dețineau de asta. Bun. Daniel Niță, deci dacă sunt long pe o monedă cumpărată cu USDT, trebuie neapărat să schimbăm paritatea. Deci dacă ești long, da, pentru că îți va închide Binance poziția pe 31, nu? 31 martie. Bun. Mai vedem alt season, nu pentru toată piața, am zis 30% cel mai probabil, dar vrem să vedem schimbări în politica monetară și în societate, ca să putem vedea asta, deoarece momentan riscul nu este acolo, că mi-ar plăcea mie să fie, da, dar nu este în momentul de față riscul pentru piețe, pentru asset-urile de risc, pe nicăieri, adică nu sunt acest risc. Ai văzut acel risc pe meme coin-uri, dar sumele de acolo foarte mici pentru alocarea acelor meme coin-uri, vrei mult mai multă lichiditate. Nu o va închide ca pe futures, Binance folosește BNFCR, nu USDT. Da, dar ai zona aia de BNFCR, dar știu că tot într-un fel, adică știu că ai BNFCR, dar fix și aia, adică nu o să poți să tranzacționezi prin acele credite din câte țin o minte, deoarece paritatea este în USDT. Acum vedem. Știu că are acele Binance Credits, nu știu cum se numește. Bun, mai departe. 30% din monede, dar el zicea de USDT. 30% din monede, dar sunt șanse reale ca ZK-ARB din Manta, cele cunoscute să fie printre ele. Bun, dar sunt șanse reale ca ZK-ARB. Da, ZK-ARB foarte, foarte probabil. Din Manta rămâne de văzut, dar ZK și ARB cel mai probabil să fie acolo. Dacă se deschide bursa, BTC-ul cade de regulă, depinde cum se deschide bursa. Depinde cum se deschide. Până acum s-a deschis foarte slab în ultima perioadă. Analiza ETH. Ne-am uitat mai devreme la ETH, suntem pe ETH aici la ETH. Nimic de zis momentan la ETH și în zona de bottom. Ce e important de analizat pe ETH, dacă ne uităm aici, ETH USD. Dacă ne uităm pe Coinbase, ETH USD, rapid. Ce e important de văzut e asta aici. Și cred că e singura chestie la care dacă ești long term pe ETH vrei să fii atent. La nivelul de RSI, care n-a mai fost aici hai să ne uităm, 2022. Deci nivelul ăsta de RSI pe care îl vezi în momentul de față pe ETH n-a mai fost din acest crash pe care l-ai văzut din 2022. Clar că aici în 2022 s-a dus și mai jos. Adică s-a dus până în regiunea asta și a fost cel mai scăzut RSI vreodată văzut în materie de ETH. S-a dus până în zona de 26 aici. Foarte, foarte jos. Foarte, foarte jos în zona de oversold. Încă nu ești oversold, dar din nou intri în regiunea respectivă în care asta e zona macro de reacumulare aici pentru ETH. Că poate să mai stea, poate să ducă mai jos, poate să ducă și mai jos de 2000, poate să ducă, dar important e că ești în zona aia, ok? Nu ești în zonele superioare, nici la Fear and Greed, nici la nimic. La fel și la Stochastic aici, vezi că mai e un pic și de asta zic că mai posibil să mai vină încă o zonă de corecție, deoarece n-ai resetat fully. N-ai resetat de tot aici Stochastic-ul și nici RSI. Iar la MACD, la fel și MACD-ul aici, foarte, foarte negativ. Ai avut crossul din regiunea asta și ai negativ de 1, 2, 3, 4, 5, 6 săptămâni aici. Aproape 2 luni de negativitate aici pentru ETH, din nou similar cu regiunea asta de aici din 2024, între iunie și octombrie, în care ai avut același lucru aici. Similar cu luna asta cu anul ăsta 2023 de aici pentru ETH, similar cu 2022 de aici pentru ETH. Îți strigă reacumulare aici pentru cei care au răbdare. Mai e o chestie aici pentru ETH și pentru reacumulare, 200 moving average. Istoric, când e sub 200 moving average, ești în acumulare pentru ETH aici. Peste 200 moving average aici nu prea ai vrea să acumulezi prea mult și ai vrea poate să distribui sau să vinzi. Depinde foarte mult care e planul tău. Dar atâta timp cât e sub 200, poate să ducă și mai jos, da? Că am văzut cazul ăsta aici în care s-a dus vreo 20% sub, 20-30% sub. Ești în zona de macro reacumulare. Că poate să dureze o perioadă sub 200, da, dar 200 moving average aici, simple moving average pe weekly, linia roșie, îți arată că ești în reacumulare mode pentru ETH și pentru cei care au răbdarea necesară să cumpere și pare că piața dă în momentul de față oportunități celor cu bani mai puțini, să zicem așa, să facă și ceva destul de bine aici în materie de ETH și mai ales dacă cumva mai zăbovește în regiunile astea de aici o perioadă. Bun, hai să uităm și la ETH BTC înainte să deschidem bursa.
00245 aici pentru ETH BTC. ETH BTC din nou aproape spre bottom, e un pic pe plus azi, da, din nou spre bottom ăsta, week-ul ăsta la 0028. Asta e singurul suport de aici, mai e apoi regiunea asta de suport 002 în cap și apoi mai e un pic sub 002 0016. Și ăsta destul de aproape de un bottom aici, destul de aproape. Că mai retestează un pic mai jos că nu, da, din nou destul de oversold aici dacă te uiți la macro. Dacă te uiți la macro, din nou ești în zona de oversold care n-ai mai fost de ceva timp, n-ai mai fost de aici, 2023, aici, 2024, un pic noiembrie, pare că retestezi regiunea aia, 2019, 2018 care a fost an de bear, aici an de revenire cât de cât, ai făcut un RSI un pic mai low, dar apoi a avut pam și desigur 2016. Ai găsit în zonele de jos, în care ați văzut cum e sentimentul aici, sentimentul nu este bun, cum n-a fost nici la Solana, dacă ne uităm, sentimentul bun. Sentimentele nu sunt bune aici, în niciun caz. Vezi oameni supărați că nu mai performează, dezamăgiți și alte chestii. Dacă te uiți aici la Solana, același lucru. Când era aici în regiunea asta, nu era sentimentul bun când intra în zona asta oversold aici pentru Solana. La fel și ăsta. Bun, Sol ETH ar fi interesant de văzut. Un pic pe verde astăzi, dacă ne uităm. Bun, în continuare în lateral aici, nu ți-a picat sub regiunea asta Sol ETH și încă îți menține aici destul de puternic Sol ETH și îți menține trendul aici, oscilează între zona 0053 și zona de 007 aici, cât de cât acest Sol ETH. ETH is good when get 100k sau ce este acolo, 1000k, 10.000. A postat Trump pe Truth Social că se gândește la tarife pe Rusia. Am înțeles, de asta pică piața? Este? Nu știu, n-am văzut, că nu pot să fiu atent la toate. Ia să vedem dacă e adevărat. Is it true? Bun. Unde e? Unde e, mă? Ia să vedem. Bun, Trump, I'm strongly considering breaking sanctions. Banking or breaking? Based on the fact that Russia absolutely pounding Ukraine. I'm strongly considering large-scale banking sanctions. Okay, and tariffs on Russia until a ceasefire. Okay. Bă, da, ăsta are o singură mutare. Știi cum era, nu știu, la jocurile alea când te jucai pe televizor și jucai Mortal Kombat, de exemplu, și veneam eu, de exemplu, făceam mișcări, dădeam, jucam, făceam ca lumea, aruncam cu gheață, bă, și venea unul care dădea doar picior, stătea jos și dădea picior, sau pumn, știi? Pumn, stătea jos, pumn, stătea numai așa, ăsta e Trump, frate, deci ăsta e Trump. Are o singură mutare, tarifele, adică atât. Ce ziceți voi acolo? Nu știu ce, economie, bla bla bla. Nu, tarife, tată, tarife, tată. Dacă nu stați cum vă pun tarife la toți. Bun, deci da, pare că de acolo s-a stricat treaba. Pentru ce Putin. Bă, Trump chiar crede că se poate pune cu Putin, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, din punctul meu de vedere nu. Din punctul meu de vedere nu. Adică, cât l-ai urât tu pe Putin? Bă, dar prost nu e. Știi ce zic? Adică nu e deloc, a trecut pe multe. Here we go again. Trump acum a zis că, bă, i-am amenințat pe toți, dar pe Rusia n-am amenințat. Ia să-l amenințăm și pe ăsta, mă. Bun. Bun. Deci da, vorbea în trecut că vrea să le ridice, acum vrea să le pună. Nu mai știi, mă, nimic, e incredibil, ok? Eu am spus că e sonat, da, Alex Rareș, așa e, ai zis că e sonat, acum vedem cât de sonat e, vedem cât de sonat e, îl credeam mai inteligent, pare că așa, nu e chiar atât de inteligent, dar vedem, mai e timp. Bun, procentual, care sunt șansele să vedem FED în zona de 10 în plin bull market? În plin bull market, 5 este un target bun pentru FED. Trump pune tarife României. Bă, dar să pune, mă, tarife. De ce nu pune la toate țările odată? Știi ce zic? Decât să le anunțe pe așa. Zice, bă, au venit rezultate bune pe piața muncii pentru piețe? Ia stai, mă, că anunț eu ceva. Zici că Trump e short. Nu m-ar șoca, dar adică ea din anturajul lui să fie short, având în vedere câte chestii face, pare că să chinuie să crasheze piețele. Pare că să chinuie din răsputerii. Bun. Trump pune tarife României. Da, aș vrea, apropo de România, știu că astăzi Georgescu ar trebui să-și depună candidatura. În proporție de peste 50% nu va fi lăsat să candideze din punctul meu de vedere. Din nou, cred că este greșit. El ar trebui bătut în
În alegeri libere, știi ce zic? Asta ar trebui să întâmple cu Georgescu, ar trebui dacă e cineva să-l învingă, corect, știi? Dar da, nu cred că îl vor lăsa ăștia să candideze, depinde acum cum s-a mai infiltrat, dar ies la iveală destul de multe chestii și teoria mea că este din partea serviciilor alea mai vechi, că sunt mai multe ramuri de servicii, pare că era ultima pe alegeri care trebuia să fie confirmată. 88.000 pentru BTC se duce la 0, ba nu, 89.000. Văd aici la 89.000. Bun. Bursa deschide pe roșu rău. Hai să vedem. Da, corect că se deschide, nu? Ia să vedem. S-a deschis bursa, domnilor. Am stat aici și am vorbit. S-a deschis bursa. Ia să vedem ce zic ăștia de la Bloomberg. S-a deschis cazinou. Kind of a brutal day over here, but more and more companies talking about that tariff. All right, and we're also watching. Se aude sau nu se aude? Nu știu de ce. The turnaround playbook appears to be working as sales remain strong across most of its brand, up 7% at the main brand. The Gap, se aude up acum. 3% at Old Navy up 3%, which is, I believe, its biggest moneymaker in terms of revenue. And then Athleta down 2%, but Finale's going to do something about that in this quarter. Let's turn back to the markets here because we are very close to correction territory on the NASDAQ 100 index. Right now looking at 20,032, and if we get to 19,958, that would be a 10% drop from the highs that we saw on February 19th. Bloomberg Technology Co.'s Caroline Hyde joins us now. So Caroline, we've seen already, a 9.5% drop, more than that, a substantial decline. We're close to a correction. What are you hearing on your show, Bloomberg Technology? Well, the hope was that Broadcom might steady some of that anxiety. And look at it as trading higher on a points perspective. It's the biggest contributor to the upside. But a lot of this may be down to short covering. That's why we saw some significant moves in the pre-market and indeed post-market yesterday after the bell. This is a company that was sold off more than $200 billion worth in terms of market capitalization only this year. And we were steadied in terms of seeing 19% growth in the fiscal quarter about to come. We're seeing significant, more than 70% growth in AI in particular. And this is where the anxiety dialed back a little bit. Are we just meant to be selling generative AI winners at the moment because we're not going to need as much compute because you've got all of these fantastical models coming out of China that seem to need less data and less compute to still give us incredibly powerful generative AI models? Broadcom managed to steady nerves, showing that hyperscaler demand is still there, showing that networking is necessary, and indeed that people still want to design their own chips. But it's not enough to dial back some of the anxieties more broadly as we head into a weekend where people don't want to be long tech. That feels like the story of this market right now. It's just not enough. Of course, maybe that relief that we got on the jobs print, it wasn't good enough. What we heard from Broadcom, those stabilization of those fears, it's just not good enough. And I want to talk about how the trade picture fits into the big tech story. We had this conversation with Gina Martin Adams earlier in the week, and I just keep thinking about it, that you don't necessarily think of big tech when you're considering the impact of tariffs. You probably think of more physical goods that, yes, exactly, that we see and touch and feel. But she made the point that you think about the cost of goods sold for a lot of these big tech companies, a lot of that is outside the U.S. Yeah, and that's why we want to be hearing from Antonio Neri on the show a little bit later. HPE, what are the cost of goods implications of tariffing China? What is it that we're going to hear from some of the big tech leaders who are going to Washington next week, among them IBM, among them Hewlett-Packard, HP? What are they going to say in terms of ultimately China exposure? For me, it's all about NVIDIA as well. Look, this is a company that is significantly impacted by potential tariffs and restrictions on selling into China in the future. I am very much looking for your readout after that meeting on Monday, but I'm also looking for your readout from today because the White House is holding a major crypto summit. Bitcoin, while there was a lot of excitement about it, it's another asset that lost a lot of its bumps since the election. But you have hundreds maybe of investors down in Washington now trying to get a readout. And you have David Sachs on AI and crypto. He's the crypto and AI czar, and he's coming on the show before that 1:30 p.m. New York time meeting over at the White House, which, taking a step back, isn't that extraordinary? That they're actually going to crypto executives among them. You'll see some of the CEOs of some of the largest exchanges going, turn around in the vibes around crypto. And the executive order front run it. We saw it yesterday saying, yes, you're getting your strategic reserve when it comes to Bitcoin. Yes, you're going to get a stockpile of other assets. But basically, maybe there were people out there thinking that they'd be able to buy more Bitcoin. That's not happening. They're not going to sell the Bitcoin that US government already holds, that they've taken from forfeitures.
that takes away a lot of the anxiety that suddenly Silk Road conversation is suddenly going to end up in the market, but not enough to perhaps support the run-up that we'd seen in Bitcoin and the hopes that had happened. But I can't wait to speak to David Sachs really about what he thinks is going to come from the crypto audit, what actually they hold, and then where next for an AI executive order. We need to know how they're going to keep on building US exceptionalism there. That's a good point. He's crypto and AI czar, right? Heady mix. Yeah, big job there. So many South Africans. Yeah, Yeah. that's also a thing as well. Really looking forward to that interview with Caroline Hyde coming up at 11 a.m. on Bloomberg Technology, and it comes as Bitcoin below $90,000. I remember when we were at 110, but in any case, Dude, I remember when we were at 600. Yeah, well, you know, you're. And by the way, you're one of the OGs. That was many, many years ago, Matt. That was, but on election day, we were still trading at below 70,000. Fair enough. It is So fair enough. since the election, we're still up about 20 grand on the Bitcoin Can I tell you something? price. For a strategic reserve, I don't know how that benefits everyone who doesn't hold Bitcoin. I have a lot of questions about the strategic Yeah, reserve. that could I will be a leave it that there. could be a Let's get conversation. back to these equity markets because we are in sell-off mode. So let's get to Sanctuary Wealth Chief Investment Strategist Marianne Bartels joining us now on this Jobs Day. And Marianne, we usually Hai să vedem ce look zice to you asta as și sort of a pe urmă mergem la ale bullish noastre. amid the noise. But you think about the concerns that we're dealing with right now when it comes to inflation, when it comes to growth, when it comes to the uncertainty over the trade picture and maybe the corporate America engine slowing just a bit here. What's your read on this situation? So this is where I rely on the technicals. What are the technicals really saying about the market? And I would argue we are in a correction, even though we haven't quite hit that 10% level. I do think we're in a correction for the markets. And I don't have a signal that we've reached bottom yet. There's definitely a rotation happening. If you look at the S&P advanced decline line, it hasn't broken down, and that's one particular sign that's showing the rotation. You're seeing the profit taking in tech and tech related, and it's moving into healthcare and consumer staples. But I don't see those sectors as leadership. I still see tech as being the long-term structural leadership of the market, which makes me fairly confident that we're just in this correction as we have tariff tantrums. We're trying to figure out what DOGE restructuring and the government actually means. So I expect that we can have some volatility within the market for not only the next few weeks, but maybe the next few months as well. If you believe there's volatility, how much more downside is left? And the reason I ask that, Marianne, is Vede I wonder if volatilitate. you're buying the dip here, or if you think you have to wait to buy the dip. How do you play this? So I always tell people trying to buy the dip, even traders don't get it right all the time. So it's kind of futile. I think you should have what your buy list is. You start dollar cost averaging into your buy list. But as for the downside, Exact. everyone's focused on the S&P 200-day moving average. We're pretty much there. You can undercut it and come back. But if we really do undercut it and we can't come back above the 200-day moving average, the next level of support is going to be 5,400. And then the level behind that is 5,200. I'm kind of in the camp that where we are, and I don't have a flush out in the market yet, the risk is that the 200-day moving average is not going to hold. What's really surprised me is that the put to call ratio has not spiked. So that's going to be one of the things that I'm looking for, is for a spike in that put to call ratio and maybe a climactic kind of up move in the VIX index. VIX is already elevated, but you probably need that to spike up a little bit more. Well, I'm glad you brought up the 200-day moving average, and we have a great chart to show it. It's beautiful. It is beautiful. It It's is got really a a nice line chart. on it, and it's got the S&P 500. It's coming up, but we were doing some really light, there it is, novice worth technical analysis yesterday. I know that you spent many S&P years la media in mobilă de technical 200. analysis. So you mentioned that you think that the S&P daily. 500 could break below the 200-day moving average. I tweeted this chart yesterday. I got a lot of questions to the effect of, do I buy the dip when we get below the 200-day moving average? I mean, if we do break below it, as you think we will, how big is that air pocket that it could create? I don't think we're in a bear market. I think that's probably what we're all trying to wrestle with is this, are we going into a bear market? I don't think we're going into a bear market. I just think this uncertainty has created a cloud over investors and they're kind of frozen.
And I can also understand if some business leaders are holding back on some business decisions until they have more clarity on where we stand on the tariffs. So the air pocket, I don't think is a bear market. I think it's a correction. I'm even a buyer here. I have been. La fel, nu cred că e bear market, cred că e o corecție. We're never going to know the exact bottom to buy necessarily, but I think between this level that we're at the 200-day moving average and around 5,400 in that range is going to be the really good buy zone, though, if I was really looking to time it. All right, I just want to point out that Îmi place domnișoara, doamna Mary, e bună. Știe ce zice. At the open, and now the S&P 500 is putting up a gain of 0.1%, so not groundbreaking news. But look, I want to get to you on Bitcoin, Marianne, because not only, well, first of all, you own Bitcoin, we know, because we've asked you about it in the past. But typically, it hasn't been an asset with a lot of fundamental analysis potential. Now you've got, this sovereign crypto fund idea. What do you think that changes in terms of the path of the price, and also what's your take on the technicals of Bitcoin? So what I like about the Trump administration talking about creating a crypto reserve, I think that just gives more confidence and more credence to the asset class, that this is an asset class that's not going away. I think that's really important. Bitcoin has been correcting. In fact, most asset classes have been in a corrective phase. So I still think Bitcoin is in a correction, but is in a long-term uptrend. So the worst downside I can get is somewhere around 75,000. I think we got down as low as 78,000 on this pullback. So between 90 and 75, I think we're going to find a footing. And I'm still maintaining my target this year of 113 to 150 on Bitcoin. Marianne Bartels, Place, thank you so very much Marianne. for joining us. Happy Friday to you. It has been a tough week in these markets. Marianne are mai mult cojones decât mulți bărbați, după cum vedem, mai ales când deschidem internetul. Toți sunt speriați de moarte. So looking at, we like our yoga pants here on this set. We're going to give you details on all that next. This is Bloomberg. Bun, hai să vedem. Bitcoin înapoi peste 90.000 aici, bine de văzut. Bursa și-a revenit și a făcut un bounce frumușel, 90.300. Pare că Mary aia, cum ziceam, are mai mult cojones decât mulți bărbați. Ca să poți să duci piețele financiare, trebuie să ai ceva cojones, că altfel nu poți să le duci. Știi ce zic? Dacă te lași speriat de orice headline, de orice chestie, de orice analist care zice bear, vindești 50.000, 30.000, 20.000, vine cea mai mare recesiune din istorie când toată lumea e bearish, cum a fost și în trecut. Deci, na, așa e câteodată, dar se învață, nu e problemă. Bun, DXY în continuare și continuă corecția, dar a ajuns la un nivel cât de cât. Hai să vedem ce mai fac și bondurile aici. Dacă vă place, da, a dat target între 113 și 150 parcă, 113 și 150, ceea ce pot să vă da până la final de an. Adică nu e exclus să ai, 120-130.000 până la final de an pentru BTC. Bun. Are, dar mai mari. Exact, da. Crezi că toate Layer 2 vor performa toate cu ETH sau doar unele probabil? Alea, Arbitrum, Optimism, ZK care vine cu ceva nou, alea probabil vor performa în proporție destul de mare. Bun, unde îi putem da follow lui Mary Ann? Cred că o găsești pe Twitter, nu ar trebui să aibă, dar îmi place take-ul ei, un take destul de echilibrat, am văzut. A zis că da, o vede ca pe o corecție, nu vede ca un bear market, la fel ca mine, o văd ca pe o corecție, nu ca pe un bear market. Aici, da, piețele sunt un pic speriate de ce zice Trump aici, având în vedere că nu știu nici oamenii de business cum se poziționează în momentul de față, dar când voi avea mai multă claritate în materie cu aceste tarife și soluționarea lor într-un fel sau altul, atunci probabil lucrurile se vor mai așeza. Dar în niciun caz nu este un bear în momentul de față, nici pe Bitcoin, nici pe equities, dacă tu uiți la S&P sau Nasdaq, n-ai. Poți să ai așa un vibe, să zicem, de bear, dar clar nu ești în zona respectivă de bear market. Bun.
ENA, ne uităm pe ENA imediat. ENA, sunt foarte pozitiv pe ENA. Cred că vom vedea ENA la un moment dat peste 2, probabilitate bună. Nu sunt 100% că nu există 100%, dar în probabilitate bună probabil va încerca din nou peste 2. Poate chiar un 5, rămâne de văzut pentru ENA. Tanti nu are Twitter, are LinkedIn, exact, da, e pe partea de business, Tanti. Bun, mai departe. Îl bagă la închisoare, scrie o carte, Lupta mea, și după un lider, ăsta este parcursul verificat cu succesul. Asta nu știu la cine te referi, la Georgescu sau... ați văzut că din pușcărie, nu știu dacă ați văzut interviul lui Sam Bankman-Fried. Ați văzut cum arată Sam Bankman-Fried acum? Dacă n-ați văzut, să vă uitați aici imediat. Imediat, că am dat eu aici repost ieri, deci mergeți la mine în Twitter, în X, Real Daniel Niță, pe Instagram la fel, Real Daniel Niță. Imediat ne uităm, hai să ne uităm aici, prima dată când a semnat Trump. Today we're signing, this is very historic, an executive order establishing a strategic Bitcoin reserve and digital asset stockpile. This is a promise that you made throughout the campaign, and today we're keeping that promise. The reserve will be capitalized with Bitcoin that the federal government already owns, so it won't cost taxpayers a dime. This is like a digital Fort Knox for digital gold. And premature sales of Bitcoin over the past years cost American taxpayers over $17 billion in lost value because we didn't have a long-term strategy. Right. Now we do. So. And this is something you believe in? Yeah. And all community believes in. Very good. Deci că nu știe ce semnează. And they made the promise, right? Absolutely. Moment istoric. Okay. Ordine executiv pe We're signing. Bitcoin rezervă. Mișto. Hai să mergem mai jos. Uite, Trump aici a zis în 2012: If the Dow drops 1,000 points in 2 days, the president should be impeached immediately. Mișto, bun, președintele Trump zice că globaliștii sunt în spatele prăbușirii pieței. Da, uite, ăsta e interviul de care ziceam. O să vedeți, așa arată SBF acum. Țineți cont că au trecut 3 ani. Și 2 ani cred că de când e în pârnaie aici. 91 de K pentru BTC. Se apropie întrunirea aia probabil. 99, da. Binișor, în target pentru, după ce am văzut aici minimul care am făcut share pe Patreon. Apropo, în Patreon o să găsiți tot ce ține de portofolii și de zona de trading. Ultimul trade a fost foarte, foarte bun, shortat Bitcoin. Găsiți desigur și, am zis, toate portofoliile și toate zonele astea de înainte de inflație, înainte de șomaj, mereu postez acolo, similar cum v-am arătat mai devreme. Okay. Bun, astăzi sau mâine o să avem și Mega Market Update, analize la cerere, probabil mâine dimineață, rămâne de văzut, sau mâine la prânz, vedem. 91.000 pentru Bitcoin și v-am speriat un pic, dar 91.000 pentru BTC aici, înainte să vedem ce se întâmplă cu acea rezervă de Bitcoin și cu acea întrunire de mai târziu dintre Donald Trump, Michael Saylor și mulți alți CEO din cripto. Probabil va fi undeva la ora 8-9 seara. Crește și bursa, păi da, că sunt în strânsă legătură cele două, cel mai probabil de asta. Dacă ne uităm aici la S&P, unde este piu S&P, da, 0,42, o reacție foarte bună de aici pentru S&P și probabil și Nasdaq-ul. Ce face Baba? Cam aici Baba arată bine, nici măcar nu s-a clintit pe ultima corecție, arată excelent aici Baba. Arată excelent pentru targeturile superioare. Bun. Nasdaq și el pe plus aici. Astăzi vedem 0,57. Reacție așteptată având în vedere datele decente pe șomaj pentru piețe. Asta e destul de clar. Hai să ne întoarcem aici să vedem ce se mai întâmplă pe criptomonezi. Pe criptomonezi aici pe ultima oră ceva verde. Etena stă cel mai bine. Hai să ne uităm și la acțiuni ce se întâmplă dacă am avea un update aici. Avem Apple 0,15, Nvidia 1,96, AVGO aici pe urcare 5%, Microsoft un pic pe roșu aici, Oracle un pic pe verde, Amazon neutru, Tesla neutră aici, Healthcare un pic pe roșu, avem Lilly Eli aici, Walmart și Costco le vedem în stânga pe roșu, partea de energie care oricum a stat cel mai bine până acum în mandatul lui Trump, ExxonMobil și Chevron le vedem aici în colț pe verde, ok? Vă reamintesc că ăsta e absolut gratuit, vă faceți cont pe Daniel Niță și îl găsiți aici, și calendar
și vă puteți pune și portofoliu, vă puteți face portofoliu aici al vostru, o să fie pus și cel de acțiuni, o să fie portofoliu și de cripto și de acțiuni pe care vi-l puteți face. Unlock-urile de token, ce urmează și ce a fost aici pe unlock, le puteți găsi și pe asta și multe altele care vor fi adăugate aici, ok? În zona asta și multe improvements. Etena plus 10 aici, frumos 0.44, urcă frumos. Hai să ne întoarcem un pic pe cripto acum la final de program. Dacă vă place ce ați auzit până acum, butonul de like este al vostru în zona de jos, ok? Aveți aici butonul de like și vi-l arăt imediat. Aș aprecia un like, 562 cu al meu 563 de like-uri aici. Vă reamintesc că aveți toate linkurile în descriere, de la Patreon, de la danielță.ro, XFIU, aveți aici exchange, aveți mega discount pe NordVPN 72%, vă puteți cumva schimba după o lună dacă nu vă place. Eu folosesc NordVPN de peste 3 ani de zile. Acțiuni și ETF-uri pe eToro aveți aici, dacă vă gândiți să cumpărați acțiuni și ETF-uri. Ledger, Trezor le găsiți aici, Discord-ul găsiți și pe el aici în zona de jos. Vă mulțumesc frumos pentru like-ul pe acest live. Suntem live de o oră și 34 de minute, un live foarte frumos momentan. Lucrurile au ieșit în sfera în care ne așteptam, adică bullish. Aici mă așteptam și la 4,1 pe zona de șomaj aici în zona asta de pampe. Bun. Ce s-a întâmplat? S-a dat vreo veste din SUA. Da, șomajul a venit la 4,1, non-farm payrolls sub așteptare la 150.000, așteptare la 160.000. Asta înseamnă în sfera bullish, deoarece piața muncii nu mai e atât de hot cum era luna trecută. Bun, hai să ne uităm aici la cripto să vedem ce pompează. Putem să vedem Etena aici destul de frumos, de când mi-am reluat poziția din regiunea asta de aici. Ok, putem să vedem unde a fost anunțat. Am anunțat și pe live-ul precedent, dar pentru cei din Patreon în Discord, ok, când vă luați abonament la Patreon, vă conectați la Discord și aveți secțiunile respective. Puteți să vedeți aici faptul că am anunțat și trade-urile, dar și ultima acoperire pe zona de Etena. Imediat vă arăt și mergem mai departe. Ok, mergem mai departe. Bun. Putem să vedem aici, am reluat poziția vândului de 20% în Etena la 0.92 la 0.36, adică am la 0.92, poziția vândută de 20%, am reluat-o la 0.36 și acum am mai multă Etena. Prețul mediu era la 0.3, acum undeva la 0.25, trebuie să-l calculez să văd exact. Arată binișor aici, dacă mai ajunge în zona asta 0.25 o să mai iau sub 0.25 aici ceva. Arată binișor, dar în continuare n-a ieșit de sub apă până când urcă peste 0.48 Etena, cam asta e zona și poți să vezi de ce. De aici din stânga, dacă te uiți, am avut rezistență în regiunea asta, a avut suport aici după ce ai spart regiunea asta, ai avut ceva suport aici în continuare, ai spart în jos, ai avut rezistență, ceea ce era normal. Din nou, urcat peste regiunea de 50-51 de cenți, ai cale liberă în 66-81. Binișor aici, arată și bine pe RSI, ar vrea cumva regiunea superioară. E posibil să vezi măcar 50 de cenți. Ce nu arată bine este weekly-ul pentru Etena. Weekly-ul ar putea da senzații aici, dar înainte de corecția ai putea vedea într-un fel o încercare în 61 pic de cenți aici pentru Etena. Să vedem ce se întâmplă. Au anunțat că va fi live întrunirea, n-au anunțat, nu știu. Bun, cât a ieșit până piața muncii? A ieșit 4,1, a așteptat 4, deci a ieșit în sfera bullish, am zis mai devreme. Se apropie decolarea, deoarece piața este extrem de volatilă. Da, este volatilă și bearish. Și vezi asta din Fear and Greed și din opinia oamenilor. Mulți acum au început din nou cu targeturi de alea de 50.000 pe BTC și alte chestii, ceea ce din nou mă bucură, pentru că numai așa poți. Fear and Greed-ul găsiți și pe la mine în site, știu că nu-l vedeți, dar e aici jos de tot, acopere fața mea. Dacă apăsați pe el, vă duce pe site-ul respectiv, în care puteți vedea Fear. Suntem încă la frică. Nu mai suntem în 10, unde am fost săptămâna trecută. Aici, în zona asta, am avut un mic bounce în zona de 10-20, dar tot în zona de jos e. Știm foarte bine că aici se face business-ul, aici cumva se vinde. Aici cumva vrei să-ți iei din riscul pe care ți l-ai asumat în zonele astea, în care aici știm foarte bine că nu mulți vor să-și asume risc, deoarece e frică. Uite, săptămâna trecută și aici pe aici, la nivel de frică. Frica e mare, știi? Și frica, emoția omului nu poți să o controlezi aici. Și de fiecare dată se va cumpăra zona de hype și se va vinde zona de frică. Și nu se schimbă asta prea rapid. OMG-ul urcă aici, Ethereum Classic, cumva își găsește un bottom aici destul de frumos. Algoritmurile nu zrele, nici măcar DOT aici nu ți-a făcut un nou minim sub regiunea asta, ține din nou bottom-ul, că nu prea mai are selling pressure, deoarece cine putea să vândă a vândut aici.
La fel și la Atom, adică regiunea de 4-4 nu prea mai ai de vândut, ceea ce arată bine. Îți arată că posibil va avea din nou pump în regiunile superioare mai devreme sau mai târziu aici. SUI, ați văzut că a venit pe SUI acea rezervă strategică, World Liberty Finance aici, binișor, posibil să întoarcă peste 3 în perioada viitoare acest SUI. Optimism mai sub zona de $1, poate să fie o oportunitate pentru cine vrea optimism, mai ales între 0,76 și zona de 1. Dimension a atins zona de lichiditate, zona în care probabil poți vedea niște buyeri care pot veni aici pentru Dimension în regiunea asta, măcar să-ți pompeze înapoi în 1-1 și ceva aici pentru Dimension. BIM la fel intră în zona de lichiditate, aș mai vrea să mai acumulez dacă vine un pic mai jos 0,5, ar fi interesant aici. TIA 3, între 3 și 4 pare că oscilează aici, poate vedem ceva de genul ăsta de la TIA, volumele în continuare sunt acolo, cineva e interesat de acumularea acestei criptomonede în zona asta de jos, foarte, foarte bullish peste 4, de fapt bullish peste 4,2, foarte bullish peste 1,6, regiunea asta 6,6,2 aici, dar măcar vrem să vedem spargerea a zonelor de EMA-uri aici, măcar, vrem să vedem măcar 4,48, vrem să vedem măcar zona de 5, dacă ne uităm la weekly, știm foarte bine că vrem să vedem 21 EMA-ul spart, care vine în 4,95 în momentul de față, zona superioară. Bun, Solana urcă și ea un pic aici, îți găsește un suport în regiunea asta de cât a fost aici, undeva la 125, n-a testat până în bottom ăsta la 110, dar bearish până când reușește să rea regiunea de 160 ca suport. Teta 108 înapoi, măcar n-a picat sub 1, știi, prea mult timp, adică a ținut un pic regiunea asta, nimic relevant până când nu reia 1.3 aici. E posibil să ruleze zona asta în perioada viitoare, să-ți ruleze 1.18, să-ți ruleze 1.3, pare că cumva aici piața ar avea măcar un relief de câteva zile pentru Teta și pentru alte, la fel și pentru arbitru, îmi pare că ți-ar da aici un 0.45, la fel și Chainlink foarte, foarte bine. Ziceam de Chainlink aici, Chainlink, dacă observi, trendul este up în continuare după reacumularea asta, după zona asta de reacumulare și zona asta de aici. Când ăsta va relua din nou traseul bullish și va urca peste 25, pregătiți-vă de all-time high aici pentru Chainlink. Arată foarte bine. Arată foarte bine acest grafic. Pare chestiune de timp aici. Întrebarea e cât Chainlink o să ai pentru nivelul ăsta. Bun. Mai departe. Banca Elveției va investi prin ZK Sync, prin blockchain-ul lor. Nu mai știu exact procedura și planul lor. Parcă văzusem și eu ceva. Ne uităm și la Virtual și ieșim aici. Ne uităm și la bonds. Ne pică un pic. Dă cumva senzația că inflația cumva va fi sub control. Pică un pic aici, TLT-ul urcă. Pică USD și US10 momentan. Și era normal, având în vedere știrile pe care le-am văzut. Să avem picaj. Bun, hai să ne uităm și pe Virtuals. Virtual se apropie de zona marcată pentru prima zonă interesantă de buy spot pentru Virtuals. Unde era ăsta? Da, bun, hai să vedem. Ziceam că aici e zona de și ziceam că ăsta e aici în complacency, dacă mai țineți minte. Ziceam că aici e zona de tranzacționare. A făcut un bounce destul de frumos de aici, nu l-am prins trade-ul, nu l-am prins, era paradar, dar nu l-am prins din zona asta de 1.07 până în 1.49, dar v-am zis că cel mai probabil nu va ține regiunea asta și probabil bottom-ul va fi între zonele astea două de aici, adică între 0.6 și 0.3, astea două zone aici pentru Virtuals. Mai are de dat ăsta, mai are de dat. E foarte probabil să ajungă chiar până aici, până în 0.45. Sub 50 de cenți ar fi poate interesant, să zicem așa, de o poziție. Momentan nu, iar toți agenții pare corectează spre 0 momentan aici, ceea ce nu e rău. Nu e rău pentru celelalte proiecte de utility, că astea dau înapoi, ok? Și poate și meme-urile dau înapoi aici. Să ne uităm la top 200. Dacă ne uităm un pic în top 200, ce vedem? Farcoin-ul, da, foarte bine pe corecție, aici pe Zen continuare pe corecție, Popcat pe corecție, Virtuos pe corecție, Not pe corecție aici, destul de bine. Luna Classic un pic pe urcare aici, WIF pe corecție, da, pare că corectează toate meme-urile, azi pare că trendul cumva se cam sparge aici în zona de meme-uri. Zecheu momentan nu mai adaug pe el, numai dacă se duce mai jos, pare din nou că își găsește bottom în 0.08 după ce ai avut week-ul ăsta aici în 0.075, probabil va rula din nou 9.4 în perioada viitoare 10. Voi mai adăuga numai dacă îl văd în 0.506, în rest nu mă interesează de adăugat, am prețul mediu în 10 cenți, deci e destul de aproape de regiunea respectivă.
Bun. Cam atât. Bun, da, poate fi și predicții peste predicție, dar e tot ce pot face oamenii, cum ce și Daniel, nimeni nu are un glob de cristal, îți pot da seama cine face predicții doar pentru vizualizări. Da, n-am făcut niciodată predicții pentru vizualizări. Am făcut, să zicem așa, analize per probabilitate și am fost destul de transparent în comunitate, adică n-am zis eu că știu adevărul absolut, cum mai vedeți pe internet, pentru că nu există așa ceva, există doar probabilități, îți pui bani pe probabilitățile respective, dar ai cumva și un safety net în momentul în care lucrurile nu merg în favoarea ta, că se poate întâmpla și e inevitabil, adică când gândești în prețele financiare, singurul lucru pe care poți să controlezi este riscul pe care ți-l asumi și să ai și lichiditate în spate în caz că lucrurile necesare lucrurile pe care tu le aștepți nu se întâmplă sau durează o perioadă mai lungă. Ele poate să întâmple, de exemplu, poate să vină altcoin season, poate din nou ETH să atingă la 10.000, dar poate să dureze o perioadă. Cum o trămuiești perioada aia? Aia e important de văzut. Bun, mai departe. Predicții bune face la care face știrile, te referi la market maker. Da, în market maker îți dai seama, dar sunt mai mulți market maker, știi ce zic? Care și între ei se pot lovi la un moment dat. Bun. Cam atât pentru astăzi, zic că este suficient. Jerome Powell va vorbi la ora 19:30. Dați-mi follow pe Twitter, pe X sau pe Instagram, vă arăt și Instagramul Real Daniel, aveți toate linkurile oficiale în descriere. Dacă primiți mesaje de la mine în Discord, în Twitter, în oriunde, nu sunt eu, sunt boți cu numele meu fake, uitați-vă atent la cine vă dă mesaj. Vă arăt și Instagramul imediat vă arăt și Instagramul. Aici am fost și la podcast și am fost surprins plăcut la cei de la Radio Guerilla, dar puteți vedea aici 17.000 de follower, mă puteți găsi Real Daniel Niță, am și bifa Real Daniel Niță, fix așa, și asta e poza pe care o am aici, o vedeți, ok, bun. Bun. Am fost și la radio, uitați-vă la asta, foarte tare. Nu credeam că sunt atât de mulți oameni care ascultă radio în București, dar sunt. Din punctul meu de vedere, cred că sunt blocați, nu? Prin trafic, dar Radio Guerilla chiar mișto pe vibe, îmi place. Am fost cu drag la ei. Imediat vă arăt podcastul dacă nu l-ați văzut, ok? Aici, ăsta el, găsiți pe YouTube fix așa. Okay. Daniel Niță, Guerilla de dimineață cu Dobro Carlașnic. Așa îl găsiți aici, foarte, foarte bun. Îl puteți da și la începători, dacă vreți. Acest podcast e unul excelent. Okay. Bun. Cam atât. Butonul de like, dacă nu ați făcut asta deja, îl aveți mai jos. Toate linkurile în descriere de la NordVPN, unde aveți foarte, foarte bun deal acolo, la exchange-uri de cripto, cum ar fi XFi, la eToro aici, la Patreon îl găsiți aici. 1 la 1 puteți lua momentan din zona de Patreon, dacă vreți să ne auzim 30 de minute, puteți găsi aici, în zona asta, va fi implementat și în site. Cam atât, numele meu Daniel Niță, ne auzim în următorul. Bitcoin acum se tranzacționează, dacă ne uităm acum la final de program, după așteptarea dinainte de live la 91.000 aici. Care era așteptarea? Ia să ne uităm aici per analiză. Am zis de sigur că probabil mă aștept la 4,1 aici, am zis că mă aștept la Bitcoin peste 90.000 și Ethereum 2250. Ethereum mai are aici de pus. Dacă ne uităm la Bitcoin, la reacție pentru 4,1, reacția 3,2, 92.000, reacție în cărți, ok? Reacție în cărți aici. Hai să ne uităm și la ETH, reacția pentru ETH 2306, momentanul ETH un pic lăguit, dar are timp, uite, 2230, pare că vine spre targetul ăla, ok? Pare că vine spre targetul respectiv. A fost chiar, da, uite, a fost aici pe ultima oră, nici n-am văzut. A fost 2257, ok, l-a atins și pe ăsta, ok. Cam atât. Ne auzim. Stay safu. Much love. Welcome.
banii să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.